Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving! You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! Oh, da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 20 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Donald Trump se răzgândește după o zi pe alta și Bitcoin pompează, pump, miroase a pump sau a drop sau a miel sau a ce miroase vom discuta în acest live. Dacă Bitcoin poate menține acest pump peste $90.000, un target pe care îl aveam de vreo 2-3, poate chiar 4 live-uri, pare că a fost atins. Vreau să vă urez tuturor un Paște fericit, desigur cu întârziere, că am avut live duminică și un călduros Hristos a înviat ca de fiecare dată. Dacă mă urmăriți pe rețele de socializare, dacă sunteți
sunteți în Discord, probabil ați văzut postările mele în legătură cu Sfintele Sărbători Pascale. Apropo, a murit Papa, ce să vezi, a murit Papa la o zi după Paști, incredibil, dar adevărat, și acum începe căutarea pentru un nou papă. Papa, desigur, de la Roma. Vedem acum, sunt și ceva oameni care zic că o să fie ales pentru prima dată sau undeva la 1500 de ani un papă negru. Acum nu știm dacă se va întâmpla, foarte improbabil. O să ne uităm și la odds, deoarece oamenii au început deja să parieze cine va fi următorul papă. Ei bine, putem să ne uităm. Bitcoin 93.814, o să vi-l arăt imediat, să vedeți că a urcat peste 90.000. Știți foarte bine că mulți oameni erau din nou foarte, foarte bearish în bottom, cum se întâmplă de fiecare dată. Pe chat era de gringolată toată lumea, domnule, mergem în jos, 50.000, 60.000, 50.000, 60.000, și o să vezi, prețul s-a dus invers, deoarece durerea era în sus, deoarece se cam puseseră foarte mult shorts în zona aia de jos, de 75, 76, poate 80.000, și mulți au fost lichidați în momentul de față. Acum, întrebarea de baraj este ce va face Bitcoin de aici, dacă din zona asta merge mai sus sau cumva găsește o rejectare foarte, foarte urâtă și vom merge mai jos, după ce toată lumea devine bullish, și vom discuta imediat. Deoarece era și asta o teorie, dacă țineți minte, că testăm 94-95 înainte de orice, ceea ce pare că s-a întâmplat momentan. Întrebarea e dacă de aici mergem mai jos sau spulberăm 100.000 și mergem la all-time high. Discutăm imediat pe acest live. Donald Trump. O să tot auziți acest nume pe 2025, 2026, 2027, 2028. O să auzim numele ăsta la infinit, până când își termină mandatul de președinte, asta dacă și-l termină, deoarece el a zis că poate, cine știe, stă mai mult de 4 ani, dacă țineți minte. Ei bine, s-a răzgândit șoc și groază pentru toată lumea din nou. Îți dai seama că pe acest canal de YouTube nu e niciun fel de șoc și groază. V-am zis, întrebarea e cum o să facă U-turn, nu dacă o să facă U-turn, deoarece nu putea să ține acele tarife. S-a răzgândit cu acele tarife, a zis la China, rămânem la China. V-am zis că cel mai probabil vor fi aproape de un deal, ceea ce s-a întâmplat. Acum, deal-ul ăla n-a fost discutat cu China, e și un pic noaptea minții, deoarece Trump zice tarife 50%, China pune și a 70%, Trump revine și zice 100% tarife, pe urmă vine China și zice 120% și pe urmă vine Trump și zice 145% tarife. China n-a mai zis nimic, adică n-au venit la masa negocierilor, asta ca să știți. A zis și Besant mai devreme niște chestii că va dura că 2-3 ani negocierile cu China, deci n-au venit cum se aștepta desigur Trump să vină să pupe inelul la sultan. Am zis că nu se va întâmpla asta și că economia SUA și economia chineză sunt foarte interconectate în momentul de față și n-ai cum să fie una fără alta, adică cumva sunt foarte interconectate, deci dacă cumva strici ceva acolo, lucrurile devin negative și pentru China și pentru Statele Unite, ceea ce s-a văzut, ok? Deci n-a venit Xi să pupe mâna la sultan, n-a venit, și ce a făcut Trump? A zis, bă, negociez singur, eu cu mine. Și a zis, acum nu mai putem ține 145% tarifele astea pentru China, o să le scădem cu 50% sau poate chiar mai mult, fără niciun fel de negocieri. Deci din nou a foldat. Sultanul nostru preferat a foldat. A foldat și la tarifele mari, a foldat și cu China în momentul de față. Vedem ce se mai întâmplă. A foldat aproape și cu Jerome Powell. De ce? Țineți minte, la bălăcării peste tot. Deci a zis Jerome Powell în sus, e nasol, e târziu, știți foarte bine că taie ratele dobândă târziu. Singurul lucru pe care trebuie să-l facă e să taie dobânda, să ne lase în pace. La bălăcării peste tot. Ați văzut și ultimul meu video despre asta și vreau să-l dea afară. Acum, ce face Trump? Vine ieri, după ce a făcut U-turn aproape total cu China, a zis tăiem 50%, oricum nu o să rămână la astea, nu o să fie zero tarifele pentru China, dar nici la nivelul ăsta, cumva a început să dea apoi ca să înceapă o negociere normală între China și Statele Unite, că ea nu vor să negocieze deloc cu Statele Unite în momentul de față. Acum a zis, nu vreau să-l dau afară pe Jerome Powell, adică a făcut și un U-turn acolo, nu știu, poate cine știe, a fost o discuție între ei la un moment dat, o să avem o surpriză pe 7 mai, când vine Jerome Powell și ne taie dobânda de referință cu 25 de puncte de bază, sau cine știe mai mult, foarte, foarte greu de zis, din punctul meu de vedere nu cred, dar vedem
vedem. Interesant ce a zis Trump acum, că nu vreau să dau afară, n-am nimic cu Jerome, după ce l-a bălăcărit cu o zi înainte. Adică omul nu știe cum să trezește dimineața, nu știi care Donald Trump e. E Donald Trump ăla care pune tarife, ăla care le taie, el taie și spânzură, el face deal-uri cu el negociază cu el, atât. Nu-l interesează. Dacă nu, ea nu vin la negociere, lasă-mă că negociez eu pentru voi, nu e ce fel de problemă. Deci e incredibil, dar este adevărat. Hai să vedem aici câte persoane sunt pe acest live, undeva la 720 de persoane, ne încălzim ușor. Hai să vedem cine este pe chat, dacă sunteți pe chat, lăsați un comentariu, facem live-ul ăsta epic de fiecare dată. Bun. Hai să vedem aici, iubește copiii mai mult decât Francis. Bun, penibil Trump, zice aici Mircea. Vezi că se poate răzgândi la loc. Da, desigur că se poate răzgândi la loc. Nu știm ce Donald Trump avem mâine. Dacă avem un Donald Trump care zice tarife sau tăiem tarife sau hai cu piața. Apropo, a pompat Trump criptomoneda, a pompat undeva la 70%, era mai devreme pe urcare, deoarece a zis că top 200 holderi poate să ia China cu Donald Trump și a pompat-o încă o dată, desigur, dar probabil s-au băgat niște bani înainte, nu? Ca de fiecare dată și pe urmă a dat anunțul și buf, a pompat-o din nou. Vedem acum cum se va soluționa sau dacă ăsta este subsolul pentru cripto sau nu, vom discuta, că toată lumea acum se gândește, când era Bitcoin atunci în zona aia de 74, 75, 76, toată lumea zicea gata, murim, mergem la zero. Acum toată lumea se gândește, bă, ăsta e chiar subsolul aici pentru Bitcoin sau nu? Țineți minte că majoritatea a greșit. Am pus un poll pe Twitter și întrebam unde mergem. Era Bitcoin pe la 80 ceva de mii. Unde mergem prima dată? La 82 de mii sau la 92 de mii? Ei bine, majoritatea în proporție de 65-66%, o să ne uităm un pic, a zis că vom merge la 72.000, ceea ce n-au fost departe, deoarece a fost 74, da? N-a fost 72. Și apoi, desigur, ne-am dus la 92 și acum ne tranzacționăm undeva la 93.8. Deci, din nou, majoritatea pare că n-a avut dreptate. Majoritatea are dreptate în două cazuri, fie la jumatea unui bear market, fie la jumatea unui bull market. Având în vedere că n-au avut dreptate acum fiind bearish, e posibil să fii la finalul unui trend descendent, dacă e să o luăm așa. Nu putem vorbi neapărat pentru Bitcoin de bear market, pentru că nu e în bear market, toată lumea zicea bear market. Unde e bear market? Că nu e momentan, nu poți să faci caz pentru Bitcoin. Poți să faci caz pentru ETH, poți să faci caz pentru altcoin, dar pentru Bitcoin nu poți face caz momentan de un bear. Dar majoritatea s-a înșelat și asta poate să-ți spună că e cât de bine, cel puțin pe termen scurt median. Acum vorbim, discutăm cât poate Bitcoin de aici să ducă și dacă ar mai putea veni și altcoinurile alea. Pare că aprilie în sfârșit ar putea fi verde, cel puțin pentru Bitcoin. ETH mai are de muncă ca să fie verde, cred că 1850 trebuie să închide ca să treacă pe verde pentru luna asta aprilie, care istoric este o lună foarte, foarte bună pentru piețe, inclusiv pentru bursa americană. Bursa americană și ea și-a revenit în prima zi după Paști. A avut o corecție mare, deoarece a zis Trump că da afară pe Jerome Powell. Pe urmă, după ce au venit acele știri cu acel deal probabil între China și Statele Unite, cu toate că Trump a zis că da, ne vom înțelege, cu toate că n-a vorbit cu chinezii, adică da, ne vom înțelege, s-a înțeles el cu el și a tăiat cu 50%, sau se presupune, acum nu știm, că momentan încă n-a tăiat. Nu știm dacă o să taie acele tarife, dacă nu o să le taie, ține așa lucrurile în suspans, să zicem, până când vine China să vorbească cu ei. Adică el s-a așteptat să vină să-l sune la telefon, domnule Trump, hai să facem și n-a sunat. Ce a făcut Trump? A foldat, că n-a avut ce să facă. Bă, până acum nu mai a foldat. Vedem, poate iese ceva. I-au ieșit niște, nu știu, poate niște deal-uri probabile cu Japonia ce a ieșit acolo, dar japonezii n-aveau sărace ce să facă, decât să facă orice zice Trump. Cu Uniunea Europeană nu a ieșit deal-ul, cel puțin nu momentan. Vedem ce se întâmplă, se discută. A vorbit și Lagarde despre aceste tarife, a zis că nu vrea să le vadă atât de mari, că Uniunea Europeană avea undeva sub 3% tarife, cum v-am zis și eu, că sunt prea mari, că va fi o discuție, că vedem. Bun. Lagarde care a tăiat dobânda de 7 ori spre deosebire de Jerome Powell, care n-a tăiat momentan și stă pe poziție și nu face absolut nimic. La un singur lucru reacționează Jerome Powell. Hai văzem dacă cei de pe chat îl știu. La ce reacționează Jerome Powell? Nu la bătaie. Deci la aia nu reacționează. Nu reacționează nici când
pică piața bursieră și ne scade nou portofoliu, nu doare undeva sau cripto sau orice altceva, la un singur lucru reacționează, ok? Ăla, întotdeauna când de la urcă, Jerome Powell reacționează și taie dobânda. Și mai e și unul secundar, dar ăla rămâne de văzut, deoarece e speriat un pic de aceste tarife. Hai vedem, care e ăla? Care e chestia la care Jerome Powell reacționează, nu? Exact, la șomaj. Reacționează la șomaj. Când oamenii suferă și n-au locuri de muncă, reacționează și taie dobânda. Momentan n-avea. De ce? Pentru că șomajul la 4,2, 4,3 în regiunea asta, adică e destul de scăzut momentan. Inflația este secundară. Inflația trebuie să ajungă înapoi la 2% în momentul de față sau sub 2 și atunci poate se va gândi și el, domnule, tăiem în sfârșit că mergem în deflație și își va da seama că poate Trump nu mai ține tarifele astea, nu mai vine inflația deloc și o să ai un dip și mai mare pe partea de inflație și o să te rogi de Trump să pună acele tarife pentru a face ceva inflație, că tu de fapt te duci în deflație și tai prea târziu, nu? Că de-aia a zis și Trump, ești cam târziu, domnule Jerome Powell, nu? Și probabil va fi târziu. Acum rămâne de văzut. Până acum a jucat-o cu decât ok, Jerome. Asta nu înseamnă că dacă până acum a jucat ok, nu o să o dea cu bâta în baltă, nu? Știm foarte bine că se poate întâmpla destul de ușor. Din punctul meu de vedere, da, îi dau dreptate lui Trump, trebuia să taie. Trebuie să taie. Dacă nu, mai în iunie, dacă țineți minte teoria mea că iunie probabil va tăia, nu cred că va rezista și va da și Jerome Powell fold în iunie. Acum poate să fie și mai, nu știm ce au vorbit cei doi, dacă au vorbit ceva acolo, că cumva s-a răzgândit Jerome Powell, cumva l-a trimis pe Bessent, secretarul trezoreriei, ia în fiecare, el așa zice, iau în fiecare dimineață, în fiecare săptămână, iau micul dejun cu Jerome Powell și vorbim despre economie, despre piețe, despre nu știu ce, despre nu știu ce. Poate cine știe, l-a îmbunat, nu? A zis, bă, dacă renunți la tarifele astea pentru China și le retragi și alea, stai dobânda în mai, acum pe 7, sau stai în iunie, un pic mai mult. Vedem, rămâne de văzut, vom avea din nou un FOMC foarte, foarte puternic pe 7 mai, vom avea și piața muncii, ne vom uita la ea să vedem ce se întâmplă la început de mai, deci începem în forță mai. Nu s-a terminat încă aprilie, mai sunt câteva zile aici, dar nu cred că se va termina rău, deoarece aprilie probabil va fi pe verde, mai ales după căderile pe care le-am avut până acum. Bun, hai să vedem cine este pe chat aici, lăsați șomajul, vreau melodia de la final de live. Până nu o să o găsești nicăieri, deoarece este o melodie făcută special pentru live-urile astea. Deci nu o să o găsești, o să-i dai play doar de aici. Intri, dai la final de live, bam, și ai pus melodia. Te salută Piști, zice aici Claudiu, servus zice Zimbri, deci dai dreptate lui Trump. Aici da, deci în acest caz, bă, eu n-am afinități, nici cu Trump, n-am avut niciodată, nici cu Jerome, nici cu nimeni. Pe mine mă interesează dacă lucrurile sunt corecte sau nu. Când Trump zicea de bine, ziceam, bă, are dreptate omul, când Jerome Powell zice de bine, are dreptate omul, când n-are, adică când n-are dreptate, nu să aici să pup în cur pe nimeni, adică dacă eu văd că cineva o ia pe arătură cum a luat-o Trump de la începutul mandatului când a venit și cu aceste tarife și cu bâșbâiala asta că nu știe stânga-dreapta, îți dai seama că zic lucrurile pe nume, cum le-am zis. Dacă văd la ceva la Jerome Powell care nu-mi place, cum e acum, că ar trebui să taie, deoarece cred că da, fie mergem în deflație, adică fie dacă Trump nu pune aceste tarife, gândiți-vă așa, dacă Trump nu pune tarifele astea până la urmă, bă, mergem în deflație. Asta era clar, era destul de clar oricum, el știa, zicea, bă, aceste tarife tranzitorii, vedem niște tăieri, bla bla bla. Deci dacă nu le pune, mergem în deflație, dacă le pune și crașează economia, mergem în recesiune. Oricum ai dau, el trebuie să taie, adică în orice scenariu ai dau, el trebuie să taie în momentul de față și cred că știe. Acum vrea să-l ține un pic în suspans pe Trump, e ultimul lui mandat, nu cred că va mai lua un mandat acum de la Trump, cu toate că el l-a numit în 2017, dacă țineți minte prima dată pe Jerome Powell, apoi l-a numit din nou Biden în 2022, nu cred că o să mai pupe un mandat la șef la Fed Jerome Powell, deci cumva acum nu prea mai are nimic de pierdut. Și a zis, bine Trump, bă, ai tăiat atunci, dar țineți minte înainte de alegeri, ai tăiat ca să câștige Kamala și așa a fost. Atunci poate n-aveai de ce să tai neapărat în situația respectivă, puteai să mai amâni un pic tăierile și acum poate aveai mai mult spațiu de manevră și lucrurile arătau diferit și nu mai aveai nici crash-ul ăsta de când a venit Trump acum. Dacă nu tăiai atunci
atunci, înainte de alegeri. Și da, atunci a tăiat ca să o ajută pe Kamala. Cel puțin așa am văzut eu situația și așa o văd acum privind în spate. Și pot să-i dau dreptate în cazul ăsta. Nu pot să-i dau dreptate în cazul de tarife. Adică la tarife a bâșbâit-o rău. Nu așa o faci. Nu pot să-i dau dreptate cum a încercat să-l forțeze pe Jerome Powell să taie. Nu așa faci dacă mă întreb pe mine. Adică cumva a scârțit. A scârțit și nici n-a avut oamenii potriviți lângă el să-i zică bă, hai, facem un pic mai calculați. Adică cumva să-l țină un pic în frunză. Să zică da, facem aia, da, totuși există și o limită. Dacă nu, pe urmă ce facem? Ne norocim toate piețele. Acum poate mai și teoria că el a vrut să le crasheze de fapt piețele și avea niște prieteni mai bogați care au pus niște poziții de short și au shortat bursa americană și au făcut foarte, foarte mulți bani de la senatori, de la bla. E și asta o parte sau ăia care i-au donat, e și asta o posibilitate, dar din nou asta ar fi foarte, foarte nasol. Nu? Știm foarte bine că el a și zis buy, dacă țineți minte. Ce e incredibil, Trump în momentul de față e un influencer, adică zice bă, buy în momentul de față și până bursa americană pune 2 trilioane într-o singură zi, adică nebunie curată după, adică dacă te gândești la modul ăsta cum mișcă piețele și cum încearcă să le manipuleze. E și aia o teorie destul de plauzibilă că a încercat cumva să crasheze piețele și el în mintea lui zicea bă, o să mă iubească oamenii, o să mă iubească că pun tarifele astea, o să mă iubească, da, dacă le crashezi bursa americană nu o să te mai iubească nimeni, totul până la bani, totul până la portofele, totul, adică nu te mai iubesc, de la iubire la ură e un singur pas, știți foarte bine. Bun. Păi la cum e inflația trebuia să taie. Da, asta zic. La cum e inflația în momentul de față trebuia să taie. Dar ce a zis? A zis, băi, nu știm tarifele astea, cât va duce inflația, cât va face, cât va drege. Da, de fapt știe Jerome Powell că vor fi tranzitorii aceste tarife sau această inflație și atunci zice, bă, nu vreau să-i dau apă la moară lui Trump. Nu i-a dat nici nu-i dau nici eu, nu-i dă nici ăla, nu-i dă nimeni apă la moară în momentul de față. Cumva toată lumea pune zid în fața lui și nimeni nu vrea să-i facă pe plac. Bun. Deoarece a intrat cu picioarele înainte, știi, adică a zis, eu dau 2 palme la toată lumea și nimeni nu-mi dă o palmă înapoi. Nu merge așa. Bun. Mai departe, he looked in the abyss and he blinked, exact. A foldat până acum mult, dar era destul de clar că o să o facă, deoarece nu e neapărat de capul lui. Îl mai sună unul, îl mai sună altul, adică îl mai sună CEO de la JP Morgan, Jamie Dimon. Îi mai zis, ai văzut că atunci s-a răzgândit când l-a sunat Jamie Dimon, pe urmă Jamie Dimon a venit și chiar ziceam pe YouTube, suntem destul de aproape, zic eu, de cumva un deal sau măcar o discuție despre un deal, deoarece a venit Jamie Dimon la un podcast, a stat destul de mult, vreo 45, 47 de minute, 50, când ăsta începe să iasă, e destul de clar, ceva e nasol. Și a zis, da, trebuie să facem un deal cu China, trebuie să întâmple, trebuie să ne înțelegem și hop, ce să vezi, o zi, 2, 3 mai târziu a venit și Trump, nu mai putem face. Deci nu e chiar de capul lui și zona de business e foarte, foarte important. Ce s-a mai întâmplat? Tesla a ratat nenorocire pe partea de raportări financiare, visul umed al lui Cristian Sima s-a întâmplat, numai că acțiunea a pompat. Ce să vezi, se mai întâmplă câteodată, market makerii să o facă invers, da? Au ratat rău. O să ne uităm imediat, vorbeam și pe Patreon în update că da, probabil vor rata, deoarece au avut vânzările în scădere destul de mult și ne așteptam, să zicem, la o ratare, dar totuși acțiunea a crescut. Se întâmplă de multe ori chestii de genul ăsta în care câteodată ai raportările financiare foarte bune și acțiunea spică 10%. Market maker, n-ai ce să le faci. Bun. He looked in the abyss and blinked. Bun, mai verificați și butonul de like. Dacă vă place, apăsați-l masiv, 1055 de persoane și imediat mergem pe treabă. Aici vă arăt butonul de like și mergem pe treabă direct. Stăm aproximativ 2 ore și ceva astăzi după Paște, așa chill. Cum a fost de Paști? Ați băgat ou, ați băgat drob, ați băgat, nu știu ce ați mai băgat, miel, poate vă place. Eu am fost prin Belgia. Am fost prin Belgia de sărbătorile pascale, m-am retras un pic și ce să vezi, în mijlocul la nimic am găsit un magazin românesc, băi, și am băgat de acolo, am băgat tot ce se poate, de la ouă, de la drop, de la mici, e incredibil, deci găsești magazin românesc oriunde, deci era în mijlocul aproape la nimic, era în mijlocul la pustiu. Interesant că în localitatea aia acolo unde am găsit magazinul românesc erau numai mașini de Suceava, ceea ce e ciudățel, dar pare că acolo e un sătuc de ăsta în Belgia
Belgia în care pare că sunt numai români în zona aia, ceea ce e foarte, foarte interesant. Bun, voi cum ați petrecut, ce ați făcut? Ați stat cu familia, ați stat cu prietenii, asta ar fi trebuit să faceți de sărbătorile pascale. Bun, imediat aici butonul de like îl puteți găsi, aici butonul de like, bam, vedem 8 like-uri, dacă dau refresh probabil sunt mai multe, dar le găsiți aici. Desigur o să mergem și pe danieliță.ro să vedem ce se întâmplă. Trump pompează, dar ce pompează, dar ce pump pune aici. O să ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă aici pe aceste planețele. Putem să vedem că s-a făcut și un update aici, putem să vedem total market cap cât a crescut, volumele pe 24 de ore care sunt în bubuială, în urcare, Altcoin market cap care urcă și el cu un 3%, dominanța BTC-ul care pică, dar totuși la 63-45, departe de acel vis de Altcoin season. Destul de departe, cel puțin momentan, până când dominanța nu pică ca lumea odată. Să vezi o candelă de aia săptămânală de 5%, atunci știi că se întâmplă. În momentul ăla știi că se întâmplă. Și nu mai e doar un vis. Bun, vreau să pun aici să vedem câți oameni se uită. Bam, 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 perfect, bun. Numai un magazin, exact, numai un magazin în mijlocul la nimic în Belgia am găsit numai un magazin. Am făcut dezintoxicare de charturi și m-am întors cu puține kilograme, muncă și disciplină, zice Albert. Perfect, Albert, e frumos câteodată să mai stai și departe, știi, că e un roller coaster continuu, câteodată e mai bine să ieși o pauză, să te întorci cu forțe proaspete. Am mâncat ouă până pune tarife pe ele, zice Gabriel aici, așa e, berbecuțul e bun la grătar. Îți dai seama, mai crezi în Zechesting la $1? Discutăm imediat, măcar dar ajunge la 30-50 de cenți, e absolut suficient. Dar da, cred că Zechesting printre cele mai bunele R2-uri, în continuare, chiar dacă au avut problema respectivă, am înțeles că au blocat anumite fonduri, 70% din ele și în final selling pressure-ul n-a fost atât de mare. Bun, mai departe, tare au plecat Vasilon la un trai mai bun, așa zic și eu, sucevenii, da, exact. Bun, mai lăsați comentarii că ne uităm pe chat, v-am pus și un pool aici, în care puteți vota aici frumos ce vedem prima dată. Țineți minte că data trecută ați votat mulți dintre voi că vedem 72.000. Ei bine, în final a fost 92.000. Acum ce vedem prima dată? 87.000 vedem că din nou conduce 52% și 100.000 48%. Cumva poate v-ați învățat cu aceste pool-uri și zice, băi, eu votez bearish, cu toate că eu sunt bullish. Votez bearish numai ca să induc, să zicem, senzația asta că suntem, să zicem, într-o zonă de scădere și toată lumea este bearish. Și asta o posibilitate, numai că momentan putem să vedem că mai mulți oameni sunt bearish. Am și întrebat dacă Bitcoin mai face un all-time high până în iunie. Am întrebat pe Twitter, vă rog să mă urmăriți dacă nu faceți asta deja. Real Daniel Niță pe Twitter, pe X mă găsiți, da? Acolo, și am întrebat dacă mai face Bitcoin un nou all-time high până în iunie. Undeva la 55% au zis nu. Am întrebat dacă Ethereum face un all-time high anul ăsta, undeva la 50 ceva la 100, 55-56% au zis nu. Deci cumva pare că venim în sfera aia că lumea nu mai începe să creadă, adică nu mai crede. Începe să creadă că lucrurile nu o să mai crească și nu o să mai vedem urcări și cumva Trump i-a speriat rău de tot, perioada asta e speriat rău de tot după ce am avut PTSD desigur din bear market-ul trecut din 2022, 2025 seamănă destul de mult cu 2022 cel puțin la început și cumva îți dă acele palpitații, acel PTSD și cumva te face să nu mai vrei să investești absolut deloc. Bun. Mai departe, în ce oraș ai fost, Daniel? Undeva prin Belgia, nu știu exact să zic oraș, undeva între Belgia și Olanda, pe acolo pe undeva. ETH merge rău. De ce merge rău, Alex Părcalap? Vrei să ajungă acum la 10.000? Dacă ajungi acum la 10.000, devii miliardar în euro și dolari. Dacă ajungi acum la 10.000, să mai stea pe aici, zic, să mai stea o perioadă pe aici, să mai aibă lumea de acumulat și pe urmă are timp să crească, nu e niciun fel de problemă. Nu pleacă nicăieri. ETH dacă mai urcă peste 3K, zic boda prost, zice Ionel Tulpan. Vezi, comentariile astea sunt foarte, foarte bullish din punctul meu de vedere, foarte bullish și chiar și ziceam, la câtă lume plânge lumea aici, că nu mai crește ETH-ul. La câtă lume plânge, cei care plâng în momentul în față, nu știu, au media la 2500 la 3000, am zis-o și pe Twitter, o să aveți posibilitatea să vindeți, probabil în următoarea perioadă, când ETH probabil va urca spre zona respectivă și să nu vă uitați înapoi. Dar e posibil după ce vinde și vă uitați înapoi să aveți un regret mare, cum au avut cei din 2017, 18, 19 când au vândut și nu s-au mai uitat înapoi și când s-au mai uitat înapoi peste 2 ani era la 10x. E și asta o posibilitate. Dar dacă plânge și nu puteți să stați, să zicem, pe poziția aia, o să vă dea probabil piața șansa să vindă
vindeți ETH-ul ăla dacă nu mai vreți să-l țineți probabil în perioada viitoare. Dar desigur, dacă îl vindeți trebuie să aveți și un plan, cumva pe urmă să nu plângeți că el urcă. Știi cum e? Așa e în piețe. Câteodată plângi că scade, câteodată plângi că urcă, unii întotdeauna plâng. Deci nu știi cum e mai bine. Știi? Asta e. Bun. Am încredere în ETH, zice Laurențiu aici, și eu am încredere în ETH și altfel n-aș fi avut ETH pe primul loc în portofoliu. Am media la 1.9k. Păi ești bine, Raul, la 1.9k dacă mă întreb pe mine pe ciclul ăsta. Dacă Bottom a fost la 1300 aici, Bottom mai retestează și imediat vă zic ce cred de la ETH și de Bitcoin în perioada viitoare. E posibil să mai avem una. E posibil să mai avem încă una. Pentru unii oportunitate, pentru alții sperietură. Depinde cum o iei. Că acum mulți întreb, Daniel, am ratat Bottom să mai cumpere TH la 1500. E posibil să-ți mai dea una. Da, poate nu înainte să urce peste 2000. Dar e posibil să-ți mai dea o oportunitate. Dacă poate n-ai cumpărat regiunile respective și ai vrut să le cumperi. Probabil final de mai, poate iunie. Rămâne de văzut. Dar e posibil să-ți mai dea una. Ultima sperietură, una poate un pic mai mare, cumva ca să-i scoată pe toți din poziții. Și apoi un an de zile up only. Cel mai probabil așa se va întâmpla, deoarece oamenii devin destul de bearish. Și când devin bearish, când prețul urcă, după vor începe să vândă. Ia cazurile din trecut, și la acțiuni, și la criptomonede, și la orice. Îți vine o sperietură mare, vrei să ieși, zici, am ieșit, Doamne ajută că am ieșit pe break-even și pe urmă urcă și nu se mai oprește niciodată. Cum s-a întâmplat pe Bitcoin, de exemplu. Când era la 3000, s-a dus prima dată la 14.000, a picat înapoi, a mai fost o ultimă sperietură și pe urmă din 3800 s-a dus în 69.000, fără niciun fel de oprire, fără niciun fel de stop, adică zero stop. Iar în cripto, mai ales în cripto, lucrurile se întâmplă foarte, foarte rapid. Stau mult în lateral, mult în jos, dar când își revine piața, bă, își revine foarte, foarte repede, deoarece te lasă cumva în urmă. Dar așa s-a întâmplat și în trecut. Nu cred că data asta va fi diferit și nu se va întâmpla la fel. Acum, poate să fie o perioadă un pic mai lungă, că nu se întâmplă mereu cum a fost în trecut. 4 ani, 2 ani de bear, 2 ani de bull. E posibil să ai o perioadă mai lungă. În trecut, dacă e să iei cât așteptau cei din trecut, dar cu 20 de ani, 30 de ani, când așteptau să crească bursa americană, așteptau și 10 ani, așteptau și 15 ani, așteptau și 5 ani, așteptau și 3 ani. Noi aici cumva nu așteptăm chiar atât de mult. Poate pentru unii dintre voi vi se pare că ați așteptat 3 ani, vi se pare extrem de mult. E un nimic pentru bursa americană sau pentru investiții în general să aștepți 3 ani. Adică asta e ca media în general pentru o așteptare și o poziționare normală pentru piață. Okay? Bun. Theta e moarte cerebrală. Ne uităm și pe Theta, probabil și Theta va face un rebound destul de frumos la un moment dat, probabil toate vor face un rebound, întrebarea este dacă va rezista sau nu acel rebound. Bun, hai să vedem. Asta în cazul în care de data asta este diferit. Unele chestii sunt diferite, ok? Unele chestii mereu sunt diferite. Au fost diferite și în ciclul din 2017-18, au fost și diferite și în 2021-2020, sunt diferite și acum. Adică unele lucruri sunt diferite. Întrebarea e dacă pe termen lung lucrurile se desfășoară similar, că poți să ai perioade un pic mai lungi sau mai scurte în care te aștepți, bă, trebuie să dureze 2 ani și în 6 luni îți face all-time high și mult peste, sau dacă ai perioade mai lungi de acumulare care nu țin neapărat, să zicem, de piață, mai ține și de macro, mai ține și de cine e președintele Statelor Unite, mai ține cine să înțelege cu cine, dacă mai e vreun război, nu mai e vreun război, adică asta în general, ok? Bun. Mai departe, hai cu proiecțiile să vedem concret ce zice chartul. Ne uităm imediat și la chart, aveți puțin răbdare, suntem pe live-ul ăsta de 31 de minute, adică destul de puțin. Nu mai scade, tot a scăzut. Poate să mai scadă, întotdeauna este loc de scădere. Întrebarea e dacă ai un plan sau nu. Și imediat o să vă zic planul meu. Adică când Bitcoin a scăzut atunci, dacă țineți minte, la 70 ceva de mii și ETH s-a dus sub 1500, v-am zis că sunt în piață în proporție de 90%, ceea ce nu s-a mai întâmplat din 2020 de la COVID Crash. În COVID Crash am fost undeva la 90% în piață în momentul când am avut COVID Crash. Și apoi lucrurile au luat-o foarte, foarte frumos în sus. Dar am făcut de-risking, adică n-am ținut toată poziția de 90%, ci am făcut un pic de-risking odată ce lucrurile au început să urce. Ceea ce voi face și de data asta, dacă voi vedea ceva urcări în perioada viitoare, nu voi rămâne 90% în piață, deoarece e un pic mult, ok? E posibil să mai retrag un 10% din piață, poate un 15%, poate un 20%, depinde foarte mult ce cred că se va întâmpla mai departe, ca să nu fiu din nou prins cu izmenele în vine, ceea ce nu s-a întâmplat până acum, nu am fost prins cu izmenele în vine și nici nu vreau să fiu prins cu izmenele în vine, întotdeauna vreau să am lichiditate, mai ales când vin oportunitățile, când vin oportunitățile e foarte, foarte bine să ai măcar ceva lichiditate, că e
10, că e 20, că e 30, ar fi foarte bine să ai cât mai multă lichiditate în momentul când ai o corecție destul de mare. Deci să o aproximezi bine, dar asta cu aproximarea îți dai seama. Numai cei de pe Twitter prind întotdeauna bottom-ul perfect pentru Bitcoin. Dacă țineți minte, toată lumea, bă, când citesc pe Twitter mă uit la unii oameni de acolo care pun fel de teorii. Îți spun 10 teorii bullish, 10 teorii bearish în decurs de 2 luni de zile și când se întâmplă una zic aia sau se răzgândesc de 15 ori pe zi. Bă, gata, acum ne răzgândim că acum suntem bullish, acum suntem bearish, acum suntem bullish, acum suntem bearish, acum suntem bullish, acum suntem bearish. Ok, am înțeles, dar nu așa se face. Eu înțeleg de ce fac asta, doar ce vor să arate. Bă, am avut dreptate, mă, am avut dreptate. Cum am avut eu acum dreptate că ne-am dus la 93-94 de mii, dar foarte bine puteam să nu am dreptate. Puteam să mergem la 70 de mii, 71 și aia ziceau, strigau în gura mare. Am zis eu că mergem la 70 de mii. Ok? Deci asta cu timing-ul întotdeauna este complicat. Nu poți să-ți bazezi tot portofoliul tău pe un timing. Adică n-ai cum. Întotdeauna trebuie să ai cumva o ieșire în caz că greșești. De exemplu, am greșit, bă, Trump. Eu mă așteptam să fie bullish și după ce vine președinte. Ziceam, bă, e bullish, a câștigat bullish. A mers în sus, a mers în sus. Da, a mers noiembrie, decembrie, a făcut Bitcoin, hai, bla, bla, bla. A venit Trump, a zis, bă, omul n-are nimic altceva de făcut decât să lucreze un pic la zona asta de la zona asta de șomaj, să-l urce, să-l forțeze un pic pe Jerome Powell să dobândă și o să stea liniștit omul și piețele o să urce. Ceea ce nu s-a întâmplat. A venit, le-a crashat, chiar voi ați avut dreptate pentru că v-am pus pool-ul. Bă, are 3 opțiuni. Ce face? Crașează piețele, asta era una, scade inflația sau urcă șomajul. Asta era chiar în ianuarie când a venit el. Ce să vezi? A ales să crașeze piețele printr-o manevra pe care a făcut. Nu știi, ok? Deci n-am avut dreptate. Asta e, trebuie să vă uitați și la oameni care zic, bă, n-am avut dreptate în situația asta, nu e niciun fel de problemă, nu-s Baba Vanga, nu știu fiecare ce face prețul, unde merge sau ce are minte Donald Trump. Nu pot. Poți doar să aproximezi, poți doar să te poziționezi pentru aproximarea pe care o faci și pe urmă să nu rămâi cu ismenele în vine, în caz că se întâmplă invers. Că o să se întâmple mai devreme sau mai târziu, o să se întâmple invers de ce crezi tu. Întrebarea e ce faci atunci, cum te poziționezi atunci, ce reacție ai în momentul respectiv. Ok? Bun. Dar BTC top 130 de K. Nu știu, posibil să fie chiar mai mult pentru Bitcoin, având în vedere că s-a ținut bine. Ați văzut, toată lumea zicea, domnule, gata, vorbim de Bitcoin că nu se mai ține, pică. Nu e, pare că data asta Bitcoin are acel ceva. Are bani instituționali care ETF-urile au cumpărat foarte, foarte mult, inclusiv pe aceste căderi. Bitcoin în sfârșit devine acel safe haven, dacă vă vine să credeți așa ceva. Bursa americană era în colaps, a dat toată urcarea lui Trump, toată a dat-o, chiar și sub s-a dus, toată urcarea din noiembrie, bursa americană a dat-o, Bitcoin a ținut-o. Ceea ce este incredibil, ne uităm imediat pe chart. Ceea ce este incredibil e prima dată când văd asta. N-am mai văzut, am văzut doar inversul. Bursa americană urca, Bitcoin era în colaps, adică ceva se întâmplase în cripto, îți dai seama, știm bine 2022 în care bursa urca, 2023 bursa urca, Bitcoin era nimic, era foarte, foarte lăguit. Acum apare că Bitcoin se tranzacționează mai repede de un safe haven, cum ar fi aurul, da? Vezi, nu e nici aur digital, e cumva între cele două, ceea ce este perfect. În momentul în care urcă aurul foarte, foarte mult, în momentul când pică foarte, foarte mult bursa americană, Bitcoin este stabil, ceea ce este foarte interesant în dinamica overall pe termen lung a jocului în care ne aflăm economic. Deci prima dată când văd eu asta, nu mă așteptam neapărat să se întâmple acum, mă așteptam să se întâmple la un moment dat, dar pare că banii instituționali chiar fac o diferență în ceea ce privește Bitcoin. Și nu e doar Sailor, sunt și alții care adaugă la poziția de Bitcoin în momentul de față și poți să și vezi asta. Există foarte, foarte mult de cerere pentru Bitcoin în momentul de față și în sfârșit are rolul ăla foarte important de safe haven, care începe să fie. Nu este cum e aurul, de exemplu, că aurul s-a dus la 3500, în peste $3.500, doar ce aurul aici e de mii de ani, îți dai seama, dar cumva e și el acolo, în sfera aia în care poți să zici, mă, când se întâmplă ceva nasol, ai cumva o zonă de exit, în ce să te spui bani să zici, bă, cât de cât safe în caz că pică toată economia, toată asta, ce facem? Bitcoin. Și Larry Fink a zis-o, dacă țineți minte, cumva s-a așteptat la ceva probleme economice și a zis Larry Fink, da, cred că safe haven va fi Bitcoin și va merge spre zona respectivă, aur digital și
toate alea. Foarte interesant și pare că de când a zis-o pare că așa și a fost. Acum o să vedem și pe aia cu tokenizarea. Noi vorbim de tokenizare de 3 ani de zile aici pe canal, că totul va fi tokenizat și va fi inclusiv ce faci tu, probabil artă sau alte chestii sau ce muncești tu în momentul de față, orice ar fi, poți să tokenizezi la un moment dat, inclusiv canalul ăsta de YouTube, inclusiv ce e aici poți să tokenizezi tot. În final, da, ai nevoie de infrastructură. Infrastructura momentan e un pic șubrădă în partea asta și nu știm ce să ai încredere în momentul ăsta la nivel de tokenizare. Dar vor fi în următorii ani chestii stabile pe partea de tokenizare pe care o să poți să le faci, platforme foarte bune de tokenizare pe care o să poți să le faci macro, adică mari, platforme foarte, foarte mari, desigur făcute de BlackRock probabil și alte instituții foarte, foarte puternice care probabil le vor face pe ETH prima dată, deoarece ETH e cel mai stabil la nivel de tranzacționare și la nivel de timp, e acolo de foarte, foarte multă vreme. Bun, top BTC 150k. Da, nu e chiar bine să te gândești unde e topul. Ceea ce ziceam și mai devreme. Eu știu unde e topul? Nu știu unde e topul. Dumnezeu știe unde e topul. Dacă vine unul și zice unde este topul, zice 150.000, zic băi, ești nebun. Poate să aibă noroc. Adică poate să ducă la 150.000 și la 150 să fie top. Ok, noroc. El o să zică că da, I called it. 150.000 este top. Ce pot să fac? Să am o intrare bună pe Bitcoin cum am avut la 20.000 în acest ciclu, nu luăm de când sunt eu în 2016, pe acest ciclu 20.000, am retras prima dată un pic la 44, am retras un pic mai mult la 103.000 de dolari pentru Bitcoin și o să mai retrag. Următoarea zonă vă zic un pic mai târziu unde aș vrea să mai retrag ceva Bitcoin pe care l-am luat la 20.000, ușor, unde cred că e topul, probabil undeva spre zona de 150-200.000, având în vedere că n-ai făcut asta deja acum și n-ai atins și ai stat în continuare în reacumulare, următorul prag ar trebui să fie ar trebui 130-150, vedem acolo. Dar acolo aș mai vrea să vând 130-150, aș mai vrea să vând din nou ceva Bitcoin. Un 50% rămâne de văzut sau să-i fac un hedge la Bitcoin în zona respectivă. Cred că se va tranzacționa acolo? Eu zic că da, are toate lucrurile. Dacă acum n-a picat, adică dacă pe partea asta foarte, foarte speculativă a pieței, când bursa americană ai văzut să tranzacționa ca un meme coin, n-a picat, e de bine. E foarte, foarte de bine, adică înțelege ce vreau să zic. Am fost aici în COVID când Bitcoin a luat 50% într-o zi, adică în momentele alea de panică foarte, foarte masive și credeam că se duce la zero, adică nu mai e același Bitcoin, absolut deloc, nu mai e același Bitcoin ca în 2018, absolut deloc, nici 2020 nu mai e același, nici măcar 2021 când a avut atunci Tesla cu ele, nu mai are lichiditate în momentul de față foarte, foarte mare și pare că nu mai dă înapoi. Bun. Sau Daniel, salut Ovidiu. I-am făcut un pariu cu mine. Am spus top BTC la 128.000 doar de fan. Da, dacă vrei să te gândești la un top, te gândești în perspectiva de a vinde ceva sau a face hedge. Dar te gândești la o zonă, nu te gândești la un singur 150.000. Ok. Asta e pentru începători sau pentru ăștia care pun pe YouTube. Știu unde e top pe Bitcoin 150.000. Bine, și pe urmă să duce la 300.000. Și pe urmă la zice, eu știu unde e top pe Bitcoin la 310.000. Bun, mai departe. Ce m-am bucurat când am văzut că ai avut și o postare până în 20 de minute, ar fi bine dacă ai putea să faci rezumate așa mai scurte, o să mai fac. Când sunt evenimente importante și se întâmplă ceva, o să mai fac și scurte. Adică de asta, de 15-20 de minute. Am încercat să fac unul scurt pe acțiuni. Ce crezi că a ieșit? Imediat vă arăt aici ce a ieșit. Deci am încercat, dacă n-ați văzut video pe acțiuni, în continuare îl puteți găsi aici pe canal, mergeți la mine pe canal, bam, puteți să-l vedeți aici, top acțiuni, am să-l fac scurt, a ieșit de 53 de minute, eu am vrut să-l fac de 15 minute, asta așa începusem 15 minute, dar nu poți să faci în 15 minute analize cu raportări financiare, să te uiți aici la financiar, nu la raportări, la chestii financiare aici, da, la fiecare în parte, să vezi ce se întâmplă, să vezi un PE ratio, să te uiți la un revenue, să te uiți la astea, adică nu poți. Nu poți, adică trebuie să stai un pic să analizezi situația ca să poți să dai o direcție. Nu zic cumpărați Alibaba. Bine mă, cumpărăm Alibaba, pentru că ce? Adică, înțelegi? Dar na, puteți să găsiți video aici și puteți să vă uitați ce acțiuni, puteți să vedeți ce mai dețin. Nu sunt toate aici pe care le dețin. Cei care sunteți în Patreon știți portofoliul meu de acțiuni. O să-i fac și update, deoarece acum am luat și SoFi, care mi se pare un fel de peletere. Dacă mai țineți minte, am luat peletere foarte, foarte jos și vorbeam despre peletere foarte jos, cum am vorbit și de Nvidia când am luat foarte jos și de altele din trecut. Acum apare
că în sfera aia ar fi un sofa în momentul de față. Dar vedem acum ce se va întâmpla. Îmi place la nivel de risc, recompensă, poate să aibă volatilitate cum a avut și PLTR-ul. PLTR-ul care acum e sus și aș mai vinde dacă ar merge peste 100, având în vedere că am un preț mediu, nu știu, vă zic din ce mi-amintesc, undeva spre zona de 20 pare că era, în zona aia, în zona respectivă pentru PLTR. Deci aș mai vrea să mai vând ceva, dacă urcă peste 100, am vândut o parte din PLTR, dar mai am suficient, la fel și SUI mai am, dacă ar mai urca, mai ales dacă ar urca din nou peste all time high, aș mai vinde din nou niște SUI, deoarece mai am destul de mult. Deci dacă n-ați văzut acest video pe acțiuni și dacă vă plac astea pe acțiuni, putem să le mai facem în continuare, putem să ne uităm, mai ales că acum suntem în sezonul de raportări, s-a reportat iar Tesla și vor raporta și mai multe, joi vor raporta săptămâna viitoare, Granzi, vedem ce se întâmplă acolo e foarte, foarte important de văzut. Dacă vor rata aceste raportări financiare, din punctul de vedere nu va fi atât de rău acum, dar dacă Trump va menține aceste tarife, posibil să fie în 3 luni de acum încolo, să fie niște raportări destul de nasoale. Bun, deci a ieșit destul de scurt acest video pe care îl vedeți aici, 54 de minute. Da, o să încerc să fac mai scurte, ok? O să încerc să fac mai scurte cum a fost ăsta, uite, de 16 minute, ăsta mi-a ieșit 16 minute. Am zis, bă, trebuie să-l fac măcar sub zona de 20 de minute și pare că a ieșit ăsta destul de ok. Puteți face și parte din categoria de membri, aici mai postez și videouri pe care câteodată le mai vedeți și în zona de Patreon. În zona de Patreon postez destul de des, în fiecare zi aproape postez în zona de Patreon, acolo puteți găsi și portofoliile pe care le am, încă nu sunt la zi, sper eu să le rezolv săptămâna asta pe toate, și portofoliul de bază pe cripto, în care întotdeauna anunț ce cumpăr, ce vând și întotdeauna am anunțat, portofoliul de cripto de risc, care numele îi spune că este de risc, n-a performat excelent cel de risc pentru cripto, iar cel de acțiuni care a bătut toate recordurile posibile la nivel de performanță, dar split-ul e undeva la 80-20, sunt undeva 80% în cripto, 20% în acțiuni. Da, a stat binișor și partea respectivă de acțiuni, mai ales în ultimul an, 2, a stat foarte, foarte excelent. Am și luat un trade pe Bitcoin pe care l-am închis de dimineață, aceea zonă ca ultimul trade, la 93.000, nu știu, 93.700 în regiunea asta de aici, când s-a dus dimineața în range-ul ăsta de aici. Era oricum pus de vreo 2 săptămâni trade-ul respectiv și mai luasem unul când picase, când urcase în range-ul ăsta de aici, dacă mai țineți minte, undeva aici pe pump-ul respectiv, când credeam că mergem la stele. Aici tot 23.000, acum din nou tot 93.700 am shortat regiunea asta de aici. Hai să vedem exact ce am shortat. Un trade care a dus undeva la 2%, ultimul a dus și mai mult, a dus undeva la 30 ceva asta. Ăla a fost unul foarte, foarte bun. Imediat mă uit să văd unde a fost trade-ul exact. Imediat. Bun. Pe 3 2025 dacă mergem aici. Deci trade-ul a fost postat undeva pe 27 martie. Undeva în regiunea asta de aici, 93.700 și un pic. Și am zis că l-am închis dimineață pentru un 2%. Ceea ce, binișor, acum depinde și ce sume tranzacționați în general. Bun, deci pe tranzacționare cât de cât ok, a mers în 2000, a mers bine în 2025 la început, având în vedere că portofoliul cumva a scăzut, având în vedere ce s-a întâmplat și ce swing-uri au fost, mai ales pe ETH. ETH pe care l-am primul în portofoliu, cel puțin momentan. A fost Bitcoin o lungă perioadă, din 2022 până în 2024 a fost Bitcoin, pe urmă a trecut ETH, deoarece am tot cumpărat ETH și am și făcut un mic switch la un moment dat între ETH și BTC prea devreme, având în vedere că ăsta s-a dus foarte, foarte jos. Asta nu înseamnă că nu mai am Bitcoin, mai am suficient Bitcoin. Asta, ETH și BTC pare că în sfârșit își atinge cât de cât zona de bottom, dar nu știi niciodată cu ETH. Nu știi la cum arată, oricum o să-l analizăm un pic mai târziu și o să ne uităm mai mult în detaliu la el, să vedem ce se întâmplă acolo. Bun, mai departe. China says it's open to resuming trade talks with the United States. Era normal și vă ziceam că se va întâmpla. Adică dacă mai țineți minte, nu că I called it, dar vă ziceam și e pe live aici. Bun. Hai să vedem ce se mai întâmplă, dacă se mai întâmplă ceva. Ia să vedem, da, China says it's open resuming trade talks with the United States. Aici să ne uităm un pic, să vedem la știri. Mergem un pic pe Twitter, ne uităm la știri și apoi facem overview pe toată piața, deoarece ne apropiem de o oră pe acest live și apoi trecem și la analize individuale și conversații individuale. Vin și alegerile în România. Ce să vezi, să nu crezi, e o luptă momentan destul de strânsă între, desigur, Simion, între, desigur, Nicușor Dan și domnul, cum îl cheamă mereu, uit,
Mereu uit Antonescu și Antonescu. Deci îmi pare că între ăștia 3 e o luptă acolo. Nu știm dacă vine Ponta din spate sau nu, rămâne de văzut, dar pare că între ăștia 3 momentan se duce lupta. Pare că unul e pe unul, pe urmă unul trece pe 2, nu știm. Aceste sondaje sunt de 2 lei oricum și au fost de 2 lei întotdeauna. Vedem ce se întâmplă. Deci ce mă interesează pe mine la nivel de alegeri e să văd debate-urile, mă. Asta vreau să văd, debate-urile. Am înțeles că sunt câteva și am și postat pe Twitter că eu n-am văzut să fie. Pare că ar fi pe 28-29 aprilie ar fi un debate la Digi, la TVR1. Alea mă interesează. Vreau să văd debate-urile între candidați și vreau să fie toți ăia importanți acolo, să le pună întrebări grele. Asta vreau să văd. Nu vreau să văd certuri pe social media, că am mai găsit ăla nu știu despre ăla, despre ăla. Dau 2 lei pe asta. Ok. Bun, hai să vedem aici, dacă mergem un pic pe Zero Hedge, vedem ce se întâmplă. Zero Hedge, imediat, ia să vedem, nimic interesant pe Zero Hedge, mai era ceva atunci, dacă nu era Zero Hedge, noi intrăm pe Bloomberg, ia, vedem pe Walter Bloomberg aici, ce zici, dăm un pic zoom. Dăm zoom aici. Zelensky și Chief of Staff says he told US envoy Ukraine will stand by its principal position regarding territorial integrity. Ok, deci Trump vrea să facă în continuare acea pace. Pare că ăsta Putin ar fi vrut. Pare că Zelensky a zis că nu vrea să cedeze Crimea. Deoarece ăsta Trump ci că vrea să cedeze Crimea rușilor. Cel puțin asta a zis că ar putea să fie parte dintr-un deal. Iar ăsta a zis că nu. Deci pare că suntem aproape, pare că nu suntem aproape de o încheiere a acestui război. Bun, mai departe, ce mai e aici? Goldman Sachs lor că un GDP estimate, ok, GDP-ul scade, asta oricum știam, nimic interesant. UK will not rush trade talks with the US, ok, bla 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 bla, ok, nimic aici, best and won't seek a currency target in talks with the Japan. Apropo de DXY, dacă ne uităm un pic aici pe DXY, DXY, ia să vedem. DXY-ul a căzut destul de mult și place lui Trump aici, dar pare că din nou își pune un bottom. Asta și favorizat asurile de risc cum ar fi Bitcoin aici, având în vedere că în mandatul lui Trump de la 110, unde și ziceam că probabil va fi topul, dacă mai țineți minte, pentru DXY, a picat în regiunea de 98, spărgând această zonă foarte, foarte importantă aici de 100.2. Acum vedem dacă ăsta e fake out sau nu, dar în perioada viitoare așteptați-vă la un raliu măcar aici din partea dolarului din zona asta, probabil chiar până în 102-103 ar putea fi în regiunea asta. Păi a ajuns să fie, dacă ne uităm aici la Forex, a ajuns să fie euro, era 1.15, dacă mergem aici la Forex. Foarte, foarte sus. Ia să vedem. Da, a fost 1.15.734 aici euro USD. Incredibil, da, adevărat. Sperăm să mai ține, deoarece la final de mai o să plec în Statele Unite la conferința Bitcoin. Da, o să fie una destul de mare în Las Vegas. Dacă sunteți acolo la acea conferință, ne putem întâlni la conferință. Dar din nou mi-ar face plăcere să fie asta și mai sus, deoarece lucrurile ar costa mai puțin pentru mine, având în vedere că vin din Olanda și am euro. Adică ar costa mai puțin. Deci ăsta cât de sus posibil. Până atunci, 1.18, cumpăr toată SUA gratis. Deci dacă mai faci ceva Trump și nenorocește doar, toată SUA o cumpăr gratis când ajung la final de mai. Bun. Ok, hai să vedem aici ce se întâmplă pe piață. Trump tot urcă, imediat. O să dăm un refresh să ne uităm, să vedem ce se întâmplă. Bun, mergem aici și ne uităm la favorită, putem să vedem Trump undeva la 41-12, urcă destul de mult, v-am zis de ce urcă pentru că Trump a zis la aia 200 de holderi o să facă o cină cu ei, cei care dețin Trump de top 200 de holderi. ETH-ul destul de binișor și 1792, o să analizăm imediat, cred că mergem mai sus după cum arată, la fel și Bitcoin e posibil să meargă un pic mai sus după o corecție. Solana aici, am înțeles că Solana, nu știu, ceva, fundația Solana ceva vor să strângă, să facă același lucru ce au făcut Sailor, să împrumute versus compania lor ca să cumpere de 500 de milioane Solana. Nu se va termina bine, îți dai seama dacă asta se va întâmpla. Chiar urcase un pic Solana pe știrea respectivă, a dat înapoi aici la 150. Aia e posibil să vedem și pe ăsta în 165, ar fi destul de important și n-ar fi exclus să meargă în regiunea respectivă. Filecoin
Urcă Chainlink aici, urcă, vedem la 14.87 pentru Chainlink. Chainlink în continuare într-o zonă de reacumulare foarte, foarte bună pentru cei care au răbdare. Aș vrea să măresc poziția de Chainlink dacă ar veni un pic mai jos, undeva sub 10, ar fi destul de bine, destul de excelent. Dar vedem top 100, ce se întâmplă aici în top 100. În top 100 pe 24 de ore ne-ar interesa. SUI aici 22% pentru SUI, foarte puternic, 2,96, s-a întors în zona de $3, care era un target pentru SUI. Dacă urcă peste 3 putem vorbi și de all-time high. Dacă face all-time high voi mai vinde, deoarece mai am 70% din poziția luată undeva la 75 de cenți pentru SUI, deci aș mai vrea să vând, poate un 10% dacă face all-time high. Cred că să duce mai sus asta? Cred că da, având în vedere că s-a ținut atât de bine, când piața își va reveni, probabil ăsta va fi printre cei care va performa foarte, foarte bine. Un 5 plus ar putea fi pentru SUI, mai ales în ciclul ăsta de piață, care din punctul meu de vedere nu s-a terminat nici măcar n-a început pentru aceste altcoin-uri. Bun, ce mai vedem aici? Bonk, AAVE, undeva la 9% pentru AAVE, dacă ne uităm aici, 165 pentru AAVE, s-a ținut binișor, n-a picat sub zona de 120, ceea ce e destul de bine și pare că are un plus 25% pe ultima săptămână. Hai să ne uităm pe 30 de zile cum arată situația. Farcoin aici nu se lasă, 91%, XCN-ul 96% aici pe urcare, Render aici își revine și un pic, mai am ceva din poziția de Render, 4,6 aici pentru Render, e posibil să reia zona de 5. Pe ultimele 7 zile destul de mult verde, putem să vedem aici plantele care se înverzesc destul de bine, AMX-ul un plus 50% aici, SUI plus 44%, TAO plus 50% aici, vedem cât e TAO. 338, pare că era oportunitate spre zona aia de 200, când s-a dus un pic sub 200 pentru TAO. În continuare se ține bine pe partea de AI spre osebire de Fetch, care un pic mai slăbuț aici, dar și ăsta pare că are urcare undeva la 61 de cenți aici pentru Fetch. Și Fetch l-aș fi mai jos să mai acumulezi ceva, 30 de cenți era un target, vedem dacă îl mai atinge, ne uităm imediat pe grafice. Pare că multe ar mai putea avea continuări în perioada viitoare, multe alturi. NS-ul aici și el destul de bine, undeva la 16,75 pentru NS, binișor, dețin în portofoliu de risc ceva NS. Bun, se urcă Sand aici pe ultimele 7 zile destul de bine, până și IOTA, toată piața, Nier urcă aici, cam toată piața destul de bine pe ultimele 7 zile. Injective urcă, Lido urcă. Bun, hai să vedem și top 200, ce se întâmplă aici în top 200. Puteți merge pe danielniță.ro, vă faceți cont, intrați la secțiunea dashboard și vedeți și voi ce văd eu aici. Da, trebuie să faceți doar cont, atâta tot. Bun, acum mergem pe ultimele 7 zile. Turbo aici urcă, ăsta e la de pe SUI dacă țin-o bine minte. WIF nu se lasă măcurile în continuare urcă. Pengu pune și el un plus 60% aici, destul de bun. Pengu mai dețin ceva Pengu din airdrop pe care l-am avut de la Binance. Deep urcă la fel ca SUI. Dacă SUI urcă, astea două întotdeauna urcă cu SUI aici, doar ce sunt pe SUI amândouă. Și cam atât. Agent urcă și el aici, ziceam de WIF, care urcă cât de cât bine aici, 16Z, care urcă cât de cât aici, 18 cenți. Hai să vedem aici la nivel de urcări care sunt cele mai bune pe ultima săptămână și cele mai slabe. Turbo, Deep, cum am zis, Pudgy, Penguins care sunt destul de bine, AI 16Z, Popcat, Virtuals care pune și el un 42% aici, Liverpeer un plus 38%, destul de bine. Arweave, mai am și ceva poziția de Arweave aici, undeva la 30%, tot în zona asta prețul de entry undeva la 6, dar am tot vândut din el pe parcurs. Beam aici vedem un plus 28%, 007, mi-am scăzut destul de bine prețul mediu la acest BIM, dacă se întoarce între 3-5 cenți ar fi excelent. Bun. Dacă mergem pe ultima oră un pic de roșu aici, mai ales pe Melania. Melania n-a venit cu nimic, poate zice și ea, cină cu mine, cină cu Melania, nu prea zice momentan nimic. Fear and Greed-ul urcă, dacă ne uităm un pic pe Fear and Greed, ia să ne uităm. Suntem la Greed momentan, după ce am fost la frică, acum apare că venim în zona de Greed, un 72. Ce știm? Nu cumpărăm pe verde, cumpărăm pe roșu. Am stat pe roșu suficient timp ca să poți să cumperi. Aici ai avut suficient timp în regiunea asta. Bun, ce ar mai fi aici de văzut? Nimic în partea asta de cripto. Bine, momentan putem să vedem aici în care total market cap 2,7 și altcoin market 2,5, astăzi destul de bine. Hai să mergem și pe acțiuni. Le avem pe toate într-un singur view aici, ceea ce este perfecțiune. S&P-ul plus 2% astăzi, putem să-l vedem aici 2%. Dow Jones undeva la 1,49, Nasdaq cu undeva la 3,2, o zi bună, chiar a fost undeva la 4%. Volatilitatea în cădere, îl vedem la 28, probabil
probabil se va transfera spre 20, are un gap acolo de închis, iar TLT-ul urcă, înseamnă că treasury bonds scad, adică yield-urile scad, având în vedere că TLT-ul e la 87,41 în momentul de față. Bun, hai să ne uităm aici verde și pe burse, Apple 2,83, Nvidia 5,23, AVG-ul 5,34, Microsoft 2,82, Tesla după ce a ratat earnings-urile și ne uităm imediat 8,28 aici pe urcare, 257. Ce mai vedem? Amazon 5,24, Google 2,62, Meta 4,46, JP Morgan aici destul de bine 2,86 pentru JP Morgan. Pe partea roșie avem doar Consumer Defensive undeva aici avem Procter & Gamble, de fapt e Household and Personal Products Procter & Gamble, 163 aici de dolar, minus 2,36 pentru Procter & Gamble, un pic zona asta roșie aici, iar energia în continuare pare și ea un pic sub presiune. În rest destul de bine aici, să uităm și pe 7 zile cum arată situația pe bursa americană, dacă arată verde sau nu. Verde pe ultima săptămână aici, Apple destul de bine 6,22 după ce Trump a mai renunțat la aceste tarife, Nvidia la fel 5,30 la AVG-ul, la fel aici Microsoft-ul frumos, Amazon-ul 7,4, Tesla plus 12% aproape pe Tesla aici, partea de healthcare aici suferă un pic deoarece nu știm ce tarife va pune, dacă va pune Trump ceva tarife aici sau nu. De asta în continuare suferă partea asta. JP Morgan, băncile destul de bine, inclusiv Berkshire aici stă bine al lui Buffett, Google, Meta destul de bine. Pe 30 de zile vedem pe ultima lună. Ce se întâmplă pe ultima lună în continuare roșu. Totuși Tesla pe verde, ce să vezi, pe ultima lună, ultimele 30 de zile, 3,53 aici, spre deosebire de Meta, care a luat un minus 12,4. Încă dețin Meta, am vândut ceva din ea, dar mai am, aș mai vrea să vând mai sus, aici va avea la fel și Nvidia, dețin de foarte, foarte de jos, aș mai vrea să vând, dacă urcă spre 120-125, vedem dacă îmi dă acea situație. PLTR-ul pe verde aici, frumos, 102, se ține în continuare destul de bine PLTR-ul. Aici în continuare, CEO-ul știm foarte bine, un CEO foarte, foarte puternic cu conexiuni mari, domnul Peter Thiel, despre care noi am vorbit de Peter Thiel aici, vedeam că PLTR-ul va exploda după ce câștigă Donald Trump și s-a întâmplat asta, măcar PLTR-ul a stat destul de bine în continuare, chiar dacă Trump a făcut nefăcute aici. Walmart, pare că partea asta de Consumer Defense stă bine, Walmart și Costco aici stau destul de bine pe ultimele 7 zile. Aveți partea de investitori aici, dacă n-ați văzut-o deja, o să fie și un update în curând, o să vedem ce mai dețin, ce au mai schimbat, de la Al Gore, de la Bill Ackman, de la Katie Wood, de la Bill Gates, la Michael Burry, de la Paul Tudor Jones, să găsiți aici să vedem ce dețin fiecare, Warren Buffett, îl puteți să-l vedeți aici și pe el, Paul Tudor Jones deține și Bitcoin și am văzut între primii care a deținut Bitcoin. La nivel de calendar economic, nimic important până luna viitoare, unde desigur o să avem șomajul la început, non-farm payroll-ul aici și șomajul o să fie destul de important și o să avem desigur pe 7 mai pe urmă conferința lui Jerome Powell, vedem ce se întâmplă acolo. Momentan numerele nu sunt adaptate, vor fi adaptate foarte, foarte aproape de zona asta și de non-farm payroll și de unemployment rate care va fi pe putem să vedem aici partea de 2, deci pe 2 va fi zona de unemployment rate și vedem ce se întâmplă aici, dacă ăsta urcă sau nu. Bun, cam atât în zona asta. Aveți și token unlock și asta va fi updatat, puteți să vedeți ce se deblochează pe luna asta aprilie, desigur o să vedem și ce se deblochează pe mai, tot într-un singur view foarte, foarte bun și mai aveți zona de portofoliu, aici va fi implementat și un grafic, să vedeți cum oscilează portofoliul vostru și portofoliul de acțiuni, adică momentan e doar cel de cripto aici pe care puteți să-l vedeți, ăsta e un portofoliu făcut de test, ok, să vedem dacă merge destul de bine, toate le aveți într-un singur view și asta va crește, vom implementa foarte, foarte multe lucruri aici, e foarte, foarte bine să faceți cont de vreme. Va fi și o secțiune, o semi-aplicație la un moment dat, probabil în câteva luni de zile, în care o să primiți și notificări în telefon direct, iar view-urile or să fie un pic schimbate ca să fie bune și pentru zona de telefon. Ok? Bun. Se mișcă lucrurile. Dacă mergem aici înapoi pe cripto, să vedem ce se întâmplă. 93.007. Începem analiza sau nu? Ați apăsat butonul de like sau nu? Îl aveți aici jos, dăm imediat refresh să vedem ce se întâmplă pe zona de like direct, iar view-urile or să ia să vedem. Like-ul îl găsiți aici, 487, dacă vă place aici puteți bubui butonul de like să-l duceți la cer. Aveți aici în descriere 25% reducere la prima lună de pe Patreon, cod Paște fericit. Aveți desigur merch danielneță.ro, XFI-ul îl găsiți pe el în descriere, exchange de cripto românesc aici, care își vor lansa și token-ul în perioada viitoare. Mega discount 70% pentru NordVPN, acțiuni ETF-uri pe eToro, aici le găsiți, portofeliul, toate cele și Discord-ul aveți
puțin descriere. Bun, hai să trecem la treabă, deoarece Bitcoin nu arată fulgerător de bine momentan, fulgerător de bine. Vedeam, mă uit eu să văd dacă e ceva aici ce am ratat. Ia să vedem, Witkoff is expected to meet Russian President Vladimir Putin on Friday, ok, pare că se mișcă lucrurile acolo, probabil vom avea ceva încetare a războiului armat, probabil până în mai la final, e o șansă. Bun, European Parliament in final stages of talks with China, ok, to remove sanctions, ok, interesant, se mișcă și Uniunea Europeană destul de bine acolo pe partea chineză. White House envoy Witkoff expected to meet Putin Friday, ok, deci din partea asta americană să duce cineva din partea președintelui Trump să-l întâlnească pe Vladimir Putin, vedem ce vine de acolo, sperăm să vină cât de cât vești bune care ar duce piețele destul de sus, ok, dacă s-ar întâmpla să avem o încetare a acestui război. Bun, Bitcoin, revenim aici, am trecut prin toate, revenim la Bitcoin momentan să vedem ce se întâmplă pe BTC. E foarte importantă zona asta, dacă țineți minte de aici analiza, vă ziceam, chiar când eram în regiunea asta de 80.000, mențin targetul aici înainte de orice, zona de 92-93, am zis eu chiar mai sus, merge, din punctul meu de vedere, da, e posibil să vedem 96-97, putem să vedem VPVR-ul care vine extrem de bine în zona de 97.000, cred că 97.000 ar fi zona cât de cât de rezistență aici, un pic mai mare pentru BTC, dar arată bine din range-ul ăsta de aici, ți-a spart trendul descendent al lui Donald Trump de când a venit el de aici din 20 ianuarie până aici în aprilie 20, ok, deci ianuarie, februarie, martie, 3 luni de zile de trend descendent, ți l-a spart aici și ți-a testat regiunea asta, foarte simplist momentan. Pare că merge un pic mai sus, dar ce vă ziceam? Vă ziceam că e foarte posibil să mai avem încă o oportunitate sau sperietură. Ce ar însemna asta? Ar însemna că da, e foarte probabil monthly-ul să închidă verde, după cum arată extraordinar. Adică dacă te uiți la Bitcoin aici zici că e bearish, adică uite tu. Vă ziceam asta și aici, când Bitcoin era în regiunile astea, când era undeva la 53.000 și urca înapoi în 64. Ziceam, băi, e bearish graficul ăsta în niciun caz. Uite-te aici, graficul ăsta bearish nu e în niciun caz, ok? Imediat facem și cazul bearish, aveți răbdare. 55 EMA-ul, aia e toată povestea. Din nou Bitcoin nu a picat sub 55 EMA și din nou a avut un bounce de la 55 EMA. Istoric, cam niciodată n-a venit la retestat zona aia și a trecut cap în brânză, cel puțin prima dată. Când o retestez a doua oară, ne putem ține răsuflarea, deoarece atunci e un pic mai complicat și ați văzut istoria, când retestează de obicei a doua oară după ce îți face un bounce mare și îți retestează din 55 EMA, e nasol, ok? Cel puțin asta a fost istoric. Acum, putem să ne uităm aici pe această lună aprilie destul de bine, o închidere 84.000, peste 84.000 bine, o închidere peste 94.000 ar fi excelent aici pentru BTC, deoarece ți-ar șterge luna asta martie, ți-ar șterge și jumate din februarie, cumva, aici te-ai tranzacționat din nou în ianuarie, adică cumva toată problema lui Trump aici ar rezolva o Bitcoin într-o singură lună, ar fi excelent aici pentru BTC dacă ne-am putea tranzacționa în regiunea asta și am închide poate un 96.000 ar fi superb, aici am tranzacționat în zona din nou din ianuarie și am șterge cu buretele tot ce a făcut rău Trump. Acum, dacă ne întoarcem pe timeframe-urile mai mici și ele arată bine, dacă ne uităm pe EMA-uri aici, foarte important această săptămână să închidă peste 87.6, nu știu dacă vom avea live duminică, dacă nu, posibil vom strecura un video, fie luni, fie duminică seară, rămâne de văzut. Ok, dar arată bine, dacă ar închide peste nivelul 187, asta vrei să vezi, spartă 921 EMA cu cross de aici, se poate vedea. Și asta nu e tot, dacă ne uităm aici la RSI, bine, ți-a ținut în sfârșit nivelul ăsta de 44.6 cu QQY, dar l-a ținut cât de cât aici, după cum se observă, vii un pic la rezistența asta de aici la SMA 14 pe RSI, dar nu asta e povestea este aici. Domnișoarelor și domnilor, povestea este aici. Povestea este în MACD și întotdeauna a fost povestea în MACD aici pentru BTC, pentru reverserurile, pentru întoarcerile masive în zona bullish. Dacă ne uităm aici pe MACD, oricum observam de data trecută, dacă mai țineți minte, că vă ziceam, băi, am avut foarte mult selling pressure aici, totuși Bitcoin s-a ținut excelent. Acum pare că sellerii nu mai sunt în control aici, se poate observa, una, două, asta ar fi a treia. Și ne apropiem de un cross aici în ceea ce privește BTC. Uite ce s-a întâmplat aici, pe crossul ăsta din octombrie, a venit
bump-ul ăla foarte, foarte masiv din noiembrie. Putem să luăm și cazurile de aici, din octombrie 2023, când a mers un an de zile, a mers până în aprilie, în zona asta, aprilie și pe urmă, din nou am avut o urcare foarte, foarte impresionantă după. MACD e foarte important la schimbările de trend macro și pare că spre asta merge momentan în ceea ce privește Bitcoin și nu pot să fiu bearish. Și imediat vă zic și ce cred și de ce cred că vom mai avea o sperietură și cum poate arăta. Imediat mergem și acolo. Probabil sperietura va veni când vom fi foarte, foarte aproape de acest cross de aici. Pe MACD. Încă nu suntem acolo. Stocasticul și el în regiunea de jos are foarte mult timp aici pe weekly să meargă în regiunea asta superioară după ce a resetat tot aici fără să-ți facă noi minime, fără să meargă sub 60.000, 70.000 în regiunile respective, ți-a resetat tot stocasticul foarte, foarte bine. RSI-ul ți-a ținut nivelul ăsta de bull, undeva 44, nivel foarte, foarte important istoric aici pentru RSI, iar MACD-ul se pregătește de cross. Frumos, arată frumos, închidere peste 9.21 EMA, similar cum ai avut aici în septembrie 2024, ce nu vrei să vezi e asta, bam, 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 adică nu vrei să vezi din nou candele roșii mari, adică nu vrei să vezi asta, că vedem din nou candele roșii mari aici, cum ai văzut aici, înseamnă că nu e pregătit încă și e foarte, foarte probabil să vezi ceva de genul ăsta și de asta zic, cred că da, cred că mergem mai sus, e posibil să mergem poate 97, cine știe, poate 100.000 pentru BTC, rămâne de văzut unde se oprește, când Bitcoin rulează în regiunea asta de aici și e posibil în mai să mai e o trântă, 88, 84, rămâne de văzut, la final de mai e posibil să mai e o trântă spre regiunea asta de să faci un minim în urcare, 55.000 oricum o să duci spre regiunea de 80.000, nu vrem să o mai retesteze, dar poți să te duci un pic spre ea, adică spre regiunea asta de aici. Spre asta înclin pe următoarea perioadă, arată bine, cred că vom închide destul de bine săptămâna asta, cred că vom închide regiunea asta de aici, 92-94 după cum arată momentan aici și e posibil să testăm, am zis, regiunea de 96, 97, poate chiar 100.000 și vedem de acolo, aici vin problemele. Ca Bitcoin să facă din nou all-time high, trebuie să mențină o perioadă regiunea de 99-100.000, se poate observa destul de clar pe zona asta de VPVR, care e zona de rezistență. Aici e zona de rezistență mare. Urcă peste regiunea asta, da, nu putem vedea all-time high. E și asta o posibilitate, da, dar momentan nu cred. Asta ca să fie clar, niciodată n-am fost dintre cei care a zis dacă scade, crește, dacă crește, scade. N-am zis asta, mereu am ales o zonă, mereu am ales sus sau jos pe fiecare live, ok? E destul de clar ce aleg acum, după cum am ales aici că vom vedea 94, 92, acum aleg probabil vom vedea zona de 90, 96, 97, poate chiar 99 cu ceva rejectări de aici și poate o ultimă sperietură. Și apoi intră și ETH în calcul, vorbim și despre ETH imediat că e posibil să-ți dea și o poziție de sell, adică dacă merge în 2400-2500 ar putea, deoarece vine upgrade după ETH de care toată lumea a uitat. Vine pe 7 mai odată cu FOMC-ul. Ce cred? Cred că până în FOMC urcăm. Și la FOMC, adică la ședința Fed de pe 7 mai, probabil să avem corecție. Cel puțin asta cred. Deci dacă urcăm în FOMC, ar trebui să știți deja. Dacă nu vine cineva cu o surpriză tăiere, probabil vom corecta la FOMC, dacă asta e traiectoria și dacă vom vedea zona de 96-100.000 până pe 7 mai. Aici pentru BTC. Ok? Bun. Acum, ziceam de 55 EMA. Asta e foarte important, 55 EMA. Putem să vedem că și aici ți-a mai dat un retest în regiunea asta. Vezi? Bam, a venit aici, bam, ți-a mai dat un mic retest și apoi, buf, s-a dus cu totul din regiunea asta. Și ziceam, 55 EMA de cele mai multe ori îți dă un bounce. Al doilea, un pic îți ții resuflarea, cum ți-ai zis un resuflare aici la 52.000 când a fost în septembrie. Și apoi s-a dus la 105 când toată lumea de sigur a devenit foarte, foarte bearish. Din nou, a venit 55 EMA, n-a închis sub și a dat din nou bounce-ul. Și știți că vorbeam, băi, nu cred că Bitcoin se va tranzacționa direct în 100 EMA, ci la 65.000. Pentru că nu asta face de obicei, uite, bounce, boom. Încă o dată bounce aici, problema vine când vezi o candelă de genul ăsta închisă sub 55 EMA și uite ce care problema pe urmă. Ăla e 100 EMA, odată ce a testat 100 EMA, bear market s-a dus. Bun, hai să vedem aici cazurile precedente, da, putem să ne uităm. 55 EMA, bounce foarte, foarte frumos, uite ce bounce mare a avut aici în 2018, în 89%, avem din nou bounce aici foarte, foarte frumos, bam, ți-a închis aici o candelă destul de urâtă, avem din nou, ți-a retestat-o, dar trendul era deja descrescător de o lungă perioadă. Am mai venit o dată aici și apoi ți-a testat 100 EMA și apoi bear market. 200, direct. Iarăși a urcat aici, s-a testat 55 EMA, bam, bounce încă o dată, a venit o candelă foarte urâtă, asta s-a dus direct, 100 EMA, bear market. 100 EMA, bear market, ok?
La fel și aici. Dacă testați de 100 EMA-ul, poți să faci caz că probabil se va tranzacționa mai jos și de-abia atunci poți să zici bear market. 100 EMA-ul vine la 65.000. N-ai cum să faci caz de bear market pentru Bitcoin momentan. Îmi pare rău pentru toți urșii din chat care au fost până acum. N-ai cum să faci caz de bear market până când nu testați de 100 EMA. Tu testați 100 EMA-ul, bounce și apoi te duci la 200, care vine la 46.000 în momentul de față și atunci poți să zici da, bear market probabil se va termina în range-ul ăsta de aici. Dar n-avem caz. Ăsta probabil va face all-time high mai devreme sau mai târziu. Când? Vedem, eu am zis că vara e posibil să nu fie plictisitoare. După corecția poate spre mai, la un moment dat aia din mai, e posibil iunie-iulie să vezi all-time high. Și rămâne live-ul ăsta. E foarte, foarte posibil să întâmple asta. Am mai făcut Bitcoin asta și în trecut. Dacă ne uităm aici în cazurile astea, dacă ne uităm, uite, martie, aprilie, mai, iunie, uite, iulie ți-a făcut 13.000, nu ți-a făcut all-time high, dar a făcut 13.000 aici, în iulie. Țin minte, eram într-o mică vacanță aici în iulie și pompa piața foarte, foarte agresiv în regiunea asta. Hai să ne mai uităm. Uite, iulie, din nou a început aici, iulie-august, aici a fost bottom în iulie-august, ia uite, s-a dus aici din zona de 30.000, s-a dus până în regiunea de 52.000 în 2021. Deci, da, nu pare că vara va fi plictisitoare aici în ceea ce privește Bitcoin, dar nu văd momentan all-time high-ul, văd probabil în iunie, probabil iunie-iulie, pe timpul verii, e probabil să vezi all-time high-ul pentru Bitcoin. Aici doar ce multă lume nu se așteaptă la el, ok? Acum, dacă Bitcoin face all-time high și ăsta e bottom-ul, hai să extrapolăm un pic aici, nu? Dar de exemplu, dacă ăsta e bottom, să zicem că 74.000 a fost bottom, nu l-avem confirmat momentan pentru BTC, ar trebui să-l confirm dacă urcă peste 100.000 sau dacă mai stă o perioadă în lateral în zona asta de aici și apoi îți atacă 100.000 sau peste, atunci poți să confirmi un procentaj destul de mare un bottom aici. Bun. Dacă ne uităm, ar fi primul target 120.000 aici, destul de clar la 1272 și 1618 care vine la 132.000. Asta e zona și aici aș mai vrea să vând 130.000, 132.000, aș mai vrea să vând ceva. Dacă se poate Bitcoin aici, în regiunea asta, să mai fac un hedge, ok, în range-ul ăsta. Și apoi, desigur, mai ai 170.000 din mutarea asta. Acum, din mutarea macro, dacă ne uităm un pic la mutarea macro, să închidem EMA-urile aici pentru Bitcoin rapid. Apropo, ce face rapidul? Ce face rapidulețul? A egalat, ce să vezi, ce să nu crezi. Și ziceam, vorbeam cu CryptoAce că o să fie prelungiri. I-am zis dinainte. I-am zis dinainte că o să fie prelungire. Apropo, v-am zis că nu se califică Real Madrid. Eu am zis 1-1, a fost 1-2 în final. Bun. Da, hai să ne întoarcem la ale noastre. Din mutarea macro de aici, din zona asta de 69.000 până în bottom-ul de la 15.000, apropo, câți oameni, câți influenceri au prins bottom-ul ăsta? Ia ziceți și voi. Care au vrut să prindă bottom-ul ăsta? Da, la ETH. Cât credeți că o să zică bottom aici? Că toți au zis să duce, nu cumpărați ETH, să duce la 900, să duce la... Câți prind bottom-ul? Asta e întrebarea. Că în bottom îți dai seama că e foarte, foarte greu. Foarte, foarte puțin. Okay? Eu nu sunt dintre cei care a prins bottom-ul ăsta exact. Am cumpărat regiunea asta. Bottom am strigat aici. Dacă țineți minte, în ceea ce privește Bitcoin. Aici am strigat bottom și din nou toată lumea era bearish aici pentru BTC. Dar abia aici mi-am dat seama că e bottom. Ok? Dar câți? Puțin, deoarece bottom-urile vin cu știri nasoale, vin cu oameni foarte, foarte bearish, cu sentimente foarte, foarte nasoale și atunci nu strigi bottom în regiunea asta de aici, ci strigi că se va tranzacționa la 11.000, 10.000, regiunile astea de aici de 4.000, țineți minte. Deci când auziți chestii de genul ăsta, din nou trebuie să vă puneți întrebarea, când toată lumea face switch de la foarte, foarte bullish, când erau aici la 30.000, la 43.000, că mergem în sus, aici au devenit toți bearish deodată în regiunea asta, cum a venit la ETH bearish sub $1.500, ok, similar, și apoi s-a întâmplat asta de aici, când toată lumea a devenit bearish. Numai că a devenit bearish. Cei care au luat zonele astea de aici au vândut 28.000, mulți. Îmi dau mesaje. Am cumpărat, Daniel, la 30.000 când ai luat tu atunci pe live. Acum am ieșit. Zic, nu știu dacă e o idee neapărat bine, dar uite, ți-a dat posibilitatea piața, ieși, get out. S-au uitat înapoi, pe urmă s-a dus în sus și au început să plângă invers. Aici plângeau că au pierdut. Ok, ca să înțelegeți psihologia din piață. Aici plângeau că au pierdut, luaseră 30.000, să zicem, Bitcoin. Aici plângeau că au pierdut, n-au mai avut capital să mai investească pe regiunea asta. S-a întors în 30.000. Au vândut, că au zis, nu mai face, se întoarce, că erau aici știri că se întorce la 18.000 sau 15.000 și cumpără aici. Ok? Și apoi au plâns aici, 47.000. Ce fac? Cumpăr, nu cumpăr. Și pe urmă când s-a dus direct în 78.000 și pe urmă s-a dus în 100 în regiunea asta de aici. Și aici din nou, nu cumpăr, că se duce mai jos, ok? Deci, când piața, mai ales în cripto, când ai trenduri descendente, țin o perioadă, dar când îți face reversal-ul, Doamne, ce se duce.
Doamne, ce se duce? Doamne, ce se... Și acum te uiți la ETH aici sau la alte altcoin-uri, nu neapărat la ETH, te uiți la ETH și îți pui întrebări. Bă, o fi, n-o fi, discutăm imediat despre domnișoara imediat. O fi, n-o fi, o fi, n-o fi și dacă ne uităm în un an, doi, e pe aici, rămâne de văzut, vedem cine plânge în final. Bun, că întotdeauna cineva o să plângă, asta e destul de clar. Bun. Deci, dacă revenim aici la Bitcoin și să măsurăm din zona asta, 1618 a fost atins, de asta am și vândut aici la nivelul de 102.000, aproape 102.000, 103.000, regiunea asta de aici a fost atins. 2618 ar fi 156.000, da, 156.000 pentru Bitcoin, iar 3618 ar fi 207.000. Hai să ne uităm acum la aur. Ia să ne uităm un pic la aur aici. Unde este dragul nostru aur? Unde este? Dacă mergem pe metale. Dacă ne uităm la aur. Ia să vedem aici ce a făcut aurul. Dacă ne uităm la aceeași mutare pe aur, nu știu dacă am măsurat-o, ia stai. Din zona asta nu, asta e din 79, stai că am măsurat-o sigur. Asta ne interesează, mutarea asta. Din 2011 până în 2016, vezi, la aur cumva a durat mai mult, dar a făcut același lucru ca Bitcoin. Numai că a durat mai mult, nu? Îi zici că e același grafic. Dacă te uiți aici, același bear market, numai că ăsta a durat din 2011 pentru cei care plâng. Din 2011 până în 2020, în care a făcut un mic all-time high aici, apoi le-a spulberat visul aici în regiunea asta și Peter și face și el bani acum, după 10 ani. După ce a stat pe poziția, acumulat, în sfârșit face. Bun, hai să vedem ce a dus de aici din zona asta. A dus 1618, care a avut corecție la fel ca Bitcoin de aici, din 2400 s-a dus până în 2260 și acum 2618. E peste 2618 dacă te uiți aici. Ia stai, că cred că am mutat-o eu din greșeală. Cred că din greșeală am mutat-o. Ia. Să vedem. Da, e un pic peste 2618 aici pe Fibonacci și de asta are și zona de blow of top, aici se poate observa 3300 până în 4192, blow of top, nu te atinge aici, adică ești în zona în care ăsta pot să spun aici, în zona asta, că e zona de 3500, că e zona de 4000, poate să spună un top, să facă asta până în 2035. Ok? Până când îți face asta, îți reacumulează de nou și apoi se duce în 2040 la all-time high. Că așa tranzacționează aurul. Ok? Bun. Aurul acum, desigur, crește pe această instabilitate pe care o vedem astăzi, e în cădere deoarece lucrurile un pic se mai așează. Dar din nou e bine asta pentru asset-urile gen cripto și pentru acțiuni. Când ăsta spune un blow of top în regiunea asta de aici. Apoi cum vezi, s-a atins 2618 înaintea Bitcoin aici, în zona asta. Bitcoin dacă ar atinge același lucru și n-ar fi mare lucru dacă mă întreb pe mine, având în vedere cât de bine s-a ținut, revenim din nou la Bitcoin aici. Mă scuzați. Bun, dacă revenim din nou la Bitcoin aici, 2618, 150.000. 150.000 pentru Bitcoin n-ar fi mult. Și aici, peste 150.000, din nou poți să te gândești, băi, da, din nou e foarte, foarte extins cum e aur în momentul de față. 3618 vine la 200.000. Poți să te gândești la un top realist pentru Bitcoin, dacă e să faci un top realist, între 150.000 și 200.000. Rămâne același lucru pentru BTC aici la nivel de top. Realist. Acum, n-aștepți neapărat, că n-am așteptat nivelul ăla să vândă 150-200. Am vând și la 1618 aici, am mai acumulat și ETH, am mai băgat și ceva la altcoin-uri în caz că ăsta se duce aici și vine altcoin season-ul. Când ăsta se duce în zona asta de aici, în 2026, vine și altcoin season-ul, fac ceva bani acolo, le trag și din altcoin-uri și la revedere, ok? Și la revedere pentru o perioadă și apoi ceva cash o perioadă. Bun, deci asta pe Bitcoin, destul de bine, ca o concluzie, bullish în continuare, aici cred că mergem un pic mai sus după cum arată. Corecția asta a fost destul de scurtă, mă așteptam să meargă un pic mai sus, s-a dus până 91.9 aici, mă așteptam poate să meargă până în zona de 90, poate un pic sub regiunea asta, n-a mers, s-a ținut excelent range-ul ăsta, asta înseamnă că da, probabil vei vedea regiunea superioară 96 până regiunea de 98 și toată zona asta de aici din februarie 2025 o să o închizi, măcar până în zona asta VPVR 97.000 și apoi vedem, apoi se joacă, e posibil să găsești o corecție, după cum am zis mai devreme, din range-ul ăsta de aici, da? Din regiunea asta e posibil să găsești în mai la un moment dat, poate spre FOMC după 7 mai, posibil să găsești o corecție 84, 85, 86, rămâne de văzut și de-abia ulterior să reacumulezi din nou range-urile astea de jos și de-abia din nou să te întorci în forță să ataci 130.000, 120, 130.000, poate cine știe chiar data asta 150, depinde pe știri dacă mai vine ceva realist, dar e bine.
Bine, stă bine Bitcoin aici și va trage toată piața după el, inclusiv ETH, despre care vom vorbi imediat, ok? Dacă vă place ce ați auzit până acum, butonul de like este al vostru, îl puteți găsi aici, aproape 600 de like-uri îl puteți găsi în regiunea asta, puteți să-l apăsați dacă v-a plăcut ce auziți, contentul în continuare este gratis, tot ce trebuie să faceți să stați să vă uitați pe aceste live-uri. Bun, volumele și ele destul de bune aici pentru BTC. Bun, ce mai ce spăceat? All-time high pe BTC și dominanța în august și alți coincident în septembrie, ce zici? E posibil să vedem chiar mai devreme reacții de la altcoin-uri. Hai să ne uităm și la dominanța aici, dacă ne uităm un pic la dominanță rapid. Dominanță 64-36. Bun, la dominanță ce vrei să vezi? Dominanța întotdeauna când vine altcoin va veni repede și data asta nu va fi diferit. Uite, aici ai avut o încercare. Ceva de genul ăsta vei vedea. Deci în altcoin ăsta a fost un preview. Ăsta a fost un preview. Asta vei vedea, ok? 3 săptămâni în care s-a dus de la 61 până în zona de 54. Asta vrei să vezi și acum. Ăsta a fost un preview. Ăsta, dacă era altcoin season, continua din zona asta de 60, continua până în zona de, nu știu, de aici de jos de 43 în decurs de încă 3 săptămâni. Adică era asta. Bam, direct aici. Și asta era total coincidență, de aici din regiunea asta. Asta vrei să vezi și acum și asta se va întâmpla la un moment dat în timp. Adică o cădere foarte, foarte rapidă. Rapidă în ceea ce privește dominanța aici. Adică din zonele astea superioare deja a atins foarte, foarte sus. Ți-a atins nivelul din 2021 aici. Foarte, foarte sus, 64 la 100. Din regiunile astea de aici se poți așa la un moment dat că vrei să vezi măcar o candelă sub 63 prima dată și apoi vrei să vezi asta. Și va fi destul de rapid, ok? Cum a fost și în cazurile precedente, poți să iei istoria la rând când a venit altcoin aici. Ce s-a întâmplat, da? În 4, 5, 6, 7 săptămâni, bam, ți-a făcut altcoin în direct. Nu va fi diferit și data asta. Pumpurile vor fi grosolane, oricum deja au început pe unele dintre. Pumpurile vor fi grosolane și vor fi și ele rapide, nu-ți vor da șansă să intri în niciun fel de altcoin. Dacă n-ai niciun fel de poziționare, vei cumpăra un altcoin la plus 100% decât ai fi vrut să-l cumperi. Din nou, asta nu înseamnă că trebuie să-ți asumi prea mult risc pe altcoin, trebuie să ai un portofoliu echilibrat, nu-ți cumpăra mai mult decât poți duce, ok? Vrei să ai după riscul pe care poți să ți-l asumi altcoinurile respective, dar știm foarte bine că s-a acumulat, cred că destul, cel puțin în ăștia 3 ani de zile, mai ales din 2021-2022, dacă e să facem caz de 2022. Deci s-a acumulat destul de mult, mai ales pentru cei vechi. Acum nu vor veni oameni noi dacă Bitcoin urcă. Bitcoin poate să facă și, nu știu, 2 milioane degeaba. Oameni noi vin doar în momentul în care vom vedea urcări pe altcoinuri. Atât. Trump vorbește la midnight. Nu știu dacă e undeva și vorbește Trump în momentul de față. Ia să ne uităm aici. A dat gol Hermaștaru. Oi. Tare. Bun. Mergem mai departe aici. Deci asta pe dominanță. Dominanța dă un pic înapoi, dar până când nu-l vezi sub 63%, nu. Poate să fie o tăiere de o dobândă, poate să fie Ethereum care în sfârșit face ceva. Știu că mulți dintre voi urâți Ethereum chiar dacă n-aveți, dar fără Ethereum să performeze nu pupăm all time, nu pupăm altcoin season, never ever. Dacă ne uităm aici, ziceam, îmi place această zonă de capitulare și ziceam, da, în sfârșit, văd și pe bursă, văd și pe ETH, văd și pe Bitcoin nivelul de capitulare. Ce ziceam, dacă ăsta e bottom, vreau să văd fix o candelă de genul ăsta, peste 1700, dacă ar închide peste 1700 ar fi bun, dacă ar închide peste 1800 ar fi și mai bun, s-ar confirma un bottom aici, targetul ar fi undeva în 2144, ceea ce ar putea fi următoarea zonă, după ce oricum a testat nivelul ăsta de aici, de 1764 week-ul ăsta, următorul nivel ar fi aici, în zona superioară, celălalt week de aici, din 3 februarie, de ziua mea, dacă mai țineți minte, nivelul de 2086. 2 secunde să iau niște apă. Ok, și ar face cel mai mult sens din nou și asta să testeze peste 2000 în perioada viitoare. Nu știu dacă până la FOMC, dar probabil în mai la un moment dat probabil va testa și asta zona de 2000 și ceva. Ăsta chiar poate să meargă până în 2500, poate să meargă până în 2700, dacă ne uităm cât spațiu de manevră are aici. Hai suntem pe EMA-uri, la spații de manevră. Are momentan rezistență în 1952-2000, cum am zis mai devreme la 9 EMA, 21 EMA-ul vine în 2372, 200 vine în 2452. Adică regiunea sau superioare. Are un spațiu de manevră destul de mare, dar arată bine. Acum, ce cred că se va întâmpla? La fel ca la Bitcoin. Cred
că se va mai da o sperietură, fie că face asta, fie că se oprește în 2000, fie că se oprește în 2300, fie că se oprește în 2500 de aici. Cred că va da măcar o sperietură spre bottom, în care mulți să zică gata, s-a terminat, face nou minim, bla bla, poate un dublu subsol, dar depinde cât de mare va fi sperietura aici. La nivelul de 1300, poate 1500, dar din nou ăsta miroase cât de cât a bottom aici în ceea ce privește ETH. Dar ETH cam asta ar fi. Ar fi o urcare în regiunea asta superioară, vedem cât merge și apoi un ultim dump înainte chiar să spună bottom-ul real. De ce? Pentru că vrei să dai cumva senzația acum că ăsta a fost bottom-ul. Mulți vor începe să cumpere nivelurile astea, 2100, 2200, 2300, 2500, regiunea asta de aici, crezând că ăsta e bottom-ul, ok? Și apoi îi sperii. Apoi îi sperii înapoi în regiunile astea de jos, să zic, aoleo, ce-am făcut? Vândă. Ai și poziția asta de long, poate au luat ceva, le închiși și pe astea de aici, mai lichidezi și niște longuri târzii din range-urile astea de aici, dar abia apoi faci bottom. Și de-abia apoi faci bottom și de-abia apoi te duci spre regiunile superioare. Regiunile astea din nou de aici, 4000 și ceva. Se poate all-time high anul ăsta pentru ETH? Cum să nu? Cum să nu se poate? Se poate. All-time high anul ăsta pe ETH. De ce să nu se poate? Dacă ne uităm aici cât de repede merge. Când sparge anumite niveluri, buf, te-ai dus 2-3 săptămâni, te-ai dus din 500, te-ai dus în 1400. Aici în câteva săptămâni. Nu mai zicem de aici, din zona asta, octombrie 2023 până în decembrie. Te-ai dus din zona de 1500, te-ai dus până în 2400 și apoi până în 2700 și apoi te-ai dus până în 3800 în martie. Deci din nou nu are nevoie de mult, are nevoie doar de liniște un pic la macro acest ETH ca să facă ceva, plus update-urile alea, plus să mai și facă ceva. ETH în plus nu că nu face în continuare. Dar volumele bune, ok, volumele foarte, foarte bune pe această capitulare, volume bune de buy aici, o să ne uităm și pe ETF-uri în continuare. Bine, acum ce cred că se va întâmpla pe ETH? Probabil în 1932 aici până la o rejectare, dacă Bitcoin se tranzacționează spre nivelul de 97, 98, se poate vedea și pe VPVR, ai 1910, 1930, 40. Ăsta e targetul în primă fază și vedem de aici poate o corecție după. Dar după cum arată, pare că încearcă să schimbe trendul. Ne putem uita și pe daily, să analizăm un pic și pe daily. În sfârșit, putem să vedem aici un maxim peste procentul de la 1652. Acum vrei să vezi încă unul peste 1932 și atunci da, poți să zici ok, să schimb în sfârșit trendul aici. Hai să ne uităm la EMA-uri aici. Pe daily. Ia să ne uităm. Putem să vedem că ceva e diferit. Este ceva diferit aici în sfârșit. Dacă ne uităm de la dump-ul ăsta de când a început, ți-a venit 21 EMA, rejectare. Ți-a venit 21 EMA linia roz, rejectare. Ți-a venit 21 de EMA, rejectare. Ți-a venit 21 EMA, rejectare. Câte short-uri posibile aici, din zona asta. Acum, după cum vezi, candela asta, cumva ți-a zis no more. Nu mai e, adică nu mai e aceeași rezistență, s-a stat, ți-a format un bottom și acum îți face o reversare. Acum cât de mult poate să meargă reversarea asta, poate să meargă chiar înapoi până aici, după cum ai zis. După cum am mai zis, poate să fie un V, un mini V, până în regiunea asta de aici, de 2600, 2700, 2800, putem să vedem un pic la mai macro, un pic. Ai un 2700 la nivelul ăsta, adică poate să-ți facă reversare până aici, apoi vedem ce se întâmplă după pe ETH și aici să creeze niște FOMO, să creeze FOMO. Hai să dăm un zoom out să vedem pe unde este rezistența mai mare. Ai rezistență în 2044, pe urmă nu mai e nimic până în 2600. În nivelul ăsta de aici, 2600, 2672. Ai mai multă rezistență aici până în 2090, ai urcat peste 2090 care e și ultima zonă de suport de aici pe zona de bull market. Mulți aici odată ce vor vedea că urcă peste 2100 vor face FOMO crezând că ăsta a fost fake out și apoi îl vor duce foarte, foarte ușor până în 2700. Întrebarea e ce se va întâmpla acolo, după cum am zis mai devreme și repet din nou, cred că vom vedea din nou o mică capcană aici pentru tauri în primă fază și pe urmă vom vedea din nou un dump înainte de orice. Ce e important pentru ETH ca ținut, hai să ștergem acum, să-l facem din nou acest grafic, e foarte important ca ținut măcar nivelul ăsta, la nivel de weekly, nivelul ăsta fiind undeva 1500, 1520. Foarte important și o să fie important în continuare nivelul ăsta de aici, să nu închizi o candelă de weekly sub. Ai închis, dar abia atunci putem vorbi de nivelurile astea de jos, ceea ce momentan nu înclin spre ele, cum n-am înclinat nici aici și am zis că zona superioară prima a dat. La nivel de suport rezistență, ai nivelul, am zis, 2111, 2134, 2080, cum am zis mai devreme, nivelurile astea de aici în care ai avut în trecut suport și ai spart regiunea asta. E normal măcar să mai retestezi de câteva ori regiunea asta, poate chiar să urci peste. Ce e important la ETH? RSI-ul.
RSI-ul, uite că l-am șters, nu știu dacă putem să refacem aici. 2 secunde, ia stai. Să dăm înapoi, da, perfect, bun. RSI-ul e important aici. Deci, păi toată lumea devine bearish când ăsta atinge a 4-a oară nivelul ăsta pe RSI în istorie. Gel de 31, nici măcar n-a intrat sub regiunea asta de aici. L-a atins măcar momentan. Bear marketul ăsta de când a început. Bun, 2018, bun, 2022, bun, 2025 din nou aici. A 4-a oară. Toată lumea devine bearish aici, nu mai vrea să cumpere. Toată lumea cumpăra 2500, 2800, 3000, aici nu mai vrea nimeni. În regiunea asta după ce se atinge nivelul ăsta. Arată bine. Arată bine, are spațiu de manevră măcar până în 40, de asta zic că mai are ceva. Poate să se 2000, 2100 în primă fază. Mai are ceva de mers aici, ok? Până în 41 pe RSI. Stocasticul la cele mai joase niveluri posibile pare că are foarte mult spațiu de manevră până în zona superioară din zona asta. Deci, iar MACD-ul, la fel ca la Bitcoin, sellerii nu mai sunt în control, se poate observa. Au dat cam tot ce au avut. Acum pare că nu și ne apropiem de aici și un cross din regiunea asta. La fel ca la Bitcoin, când o să fie aproape cross-ul, probabil vei vedea corecția. Vedem pe unde este ETH. Corecția un pic mai mare, poate 2100, poate 2200, rămâne de văzut în regiunile alea, cel mai probabil. Dar binișor. La monthly, o să-l mai analizăm oricum pe ăsta, la monthly a recuperat bine din 1372 aici. Ziceam că aprilie cel mai probabil, dacă ne-am uitat la început, ziceam, băi, am avut 3 luni bearish. Asta cel mai probabil, dacă va fi bearish, va fi foarte puțin sau va fi chiar pe plus. Momentan ai în continuare șansă să urci pe plus și maiul ar putea să fie, poate regiunea asta de aici să-ți reia 2200, să ducă spre 2200. Dacă ne uităm aici trebuie să închidă peste 1822, nu-i departe. Deci mantriul nu-i departe să închidă pe verde aici în ceea ce privește ETH și e foarte probabil să închidă pe verde după ce corecție a avut. Aici. La monthly RSI vine din nou într-o zonă de suport macro, dacă ne uităm aici ETH și un nivelul ăsta de aici de 42 pe monthly. Dacă ne uităm și la stocastic, a dat tot. Dacă ne uităm aici, a dat tot din nou, a atins și el nivelul de 262, ești în bottom 2018, bottom 2022, bottom 2025. Aici pentru ETH. Iar MACD-ul momentan e singurul care pe monthly n-a făcut o urcare, dar doar peste 2000 vei vedea aici, doar peste 2000 vei vedea ceva similar ce ai văzut aici în octombrie. Și asta și vrei să vezi, după mai multe candele roșii, vrei să vezi în sfârșit una roză aici pe MACD pe monthly și atunci putem vorbi. Monthly-ul încă sub presiune aici, ce-i drept în ceea ce privește ETH. Vedem închiderea cum va fi. O închidere bună măcar ar fi pe verde, adică peste 1822, dar o închidere foarte bună ar fi peste 1929 aici, peste week-ul ăsta, poate chiar un pic mai sus, nivelul de 1950. Dacă închide peste nivelul ăsta, ți-ar da destul de clar un preview pentru luna următoare că ai testat regiune superioare. Bun. La cara Bitcoin, dar momentan la cara Bitcoin, asta e destul de clar aici pe ETH și mai ales în regiunile astea în care n-a putut să pump, n-a putut. Bun, ce înseamnă update-ul Dencun pe ETH? Ce schimbă? Nu este update-ul Dencun, este Pectra. Dencun a fost, este Pectra. Pectra, wow, ce tranzacții mai bune, oricum tranzacțiile sunt mai bune, scalabilitate mai bună și ceva la layer 1 îmbunătățiri, ceea ce multă lume vrea de la ETH. Bun, ajungem și ETH BTC-ul și UST.de. ETH BTC-ul, dacă ne uităm aici, 0019. Și ăsta are spațiu de manevră extrem de mult aici, din nivelurile astea, dacă ne uităm pe weekly, a testat 0017, nivelul numai văzut din 2019-2020 aici. Ăsta, chiar dacă rămâne bearish în continuare, dacă te uiți la EMA-uri, plâng săracele aici, la ce distanță sunt, poate să meargă lejer până aici, adică poate să meargă lejer să spună un 20%, poate să meargă lejer până aici să spună un 66%. Binișor. E posibil ca Bitcoin să performeze un pic mai bine în perioada viitoare, după cum arată ETH și Bitcoin să stea mai stabil, adică să-l vezi pe la un 96, 97, 95, 94, 98, 99, iar altcoin să performeze un pic mai bine. E și asta o teorie pe mai, e posibil aici, având în vedere că ăsta din nou îți vine aici. De ce n-am avut altcoin season? Din cauza acestui grafic n-am avut altcoin season, dacă vă întrebați, acest ETH BTC. Ăsta nu pompează, nu ridică, nu pupăm altcoin season. Până când nu ridică ăsta,
nivelurile astea de aici nu pupă. Dacă ETH BTC era aici, la zonele astea, ETH era acum la nivelul de 10.000 plus, asta ca să știți. Deci dacă s-a tranzacționat aici, în nivelurile astea, ok, superioare, asta era 10.000 plus acum. Ceea ce momentan nu e, dar sperăm să recupereze aici la un moment dat. Încă nu e în continuare un grafic pierdut de tot. Pierdut ar fi dacă s-ar întoarce până aici, până în 0076. Dar nu e pierdut încă. Îți pune un minim, un pic în urcare poate de minimul ăsta de aici pe care îl vezi în regiunea asta. Bun. Mai departe. Am zis USDT.D. Hai să ne uităm un pic aici la USDT.D. Bine. Foarte, foarte bine. Similar cu ce am văzut aici, pare că se confirmă ce am zis. Similar cu perioada martie până în septembrie 2024. Aici, aceeași corecție și pe urmă te-ai dus până la regiunea de 372 și a făcut Bitcoin all-time high și ETH aproape și el de all-time high, dacă țineți minte aici. În zona asta din noiembrie-decembrie. Și apoi ai avut aici un bat, am urcat peste regiunea asta și apoi din nou am avut o sperietură cu Trump. Acum, din nou se repetă istoria, putem să vedem că asta e un nivel foarte important. Dacă închidem săptămâna sub 5 aici, ar fi fenomenal, deoarece probabil avea din nou continuare spre regiunea asta de jos. Sperăm să piardă 383, o să tranzacționăm din nou aici. Altcoin season sub range-ul ăsta. Adică odată ce ăsta vine sub regiunea asta de aici, probabil da, dar al consistent 2,5-2,4 și aici vorbim de final de ciclu și posibil bear market, odată ce ăsta ajunge în regiunea asta de aici. Încă ăsta mai are de corectat, ăsta e lucru pentru care am zis că nu suntem un bear market în ceea ce privește Bitcoin, dar ce mai are de corectat spre regiunea asta de aici. Aici vedem, aici se joacă, dar asta în continuare arată bine pentru piețe, arată bine având în vedere că ai aceste maxime în scădere aici în continuare și ai aceste urcări care în continuare se duc în corecție, se termină în corecție aici. Bun, deci și USDT.D-ul destul de bine. Hai să ne uităm la ETF-uri, aici vedem ce se întâmplă. Ia să vedem pe Bitcoin ETF. Dacă am mai cumpărat ceva sau nu, ne uităm imediat. Bun, da, flow-uri, wow. Flow-uri aici, uite ce flow am avut ieri pe ETF, vai. Ce flow-uri mari, ia să ne uităm aici. Plus 911 milioane pe ETF, wow. Incredibil, după ce ai avut destul de multe outflow-uri aici, ianuarie, februarie, acum buf, ai venit odată cu niște flow-uri foarte, foarte puternice. Ai bit în continuare, lumea vinde, BlackRock cumpără. Cum e asta? Cum este asta? Este perfect, asta o face și cu ETH, nu mai vrea retail-ul, este perfect. Ce nu vrea retail-ul, vrea BlackRock. E extraordinar. Retail-ul nu are Bitcoin, știm foarte bine că nu are Bitcoin, deoarece vor 15.000 de X peste noapte, îi place la asta, la BlackRock. Place aici, ai bit 575.000 aici pentru iBit. Ia să ne uităm aici la iBit cât deține. 579.000 de Bitcoin în total. Aici. În total s-au cumpărat de la ETF-uri 535.000. Dacă ne uităm la total aici, 535.000 de Bitcoin. Dacă ne uităm aici. Hai să ne uităm și valoare de USD. Ia să ne uităm. 37 de miliarde. 37 de miliarde, atât a fost, dacă ne uităm încă o dată, da, 536.000 de Bitcoin. Deci, hai să vedem cât deține în USD BlackRock. Ia, 40 de miliarde. 40, după cum vedem aici. Cel puțin asta ne zice, nu? Cam asta arată. iBit, asta 36 de milioane, 39,6 miliarde. Cred că da. Și altele, ARB 2,91 aici, în total 37 de miliarde aici, că avem și outflow de 22 de miliarde aici de la GBTC aici, ok? Deci în total 37 de miliarde au cumpărat aceste ETF-uri, care arată extrem de bine. Hai să ne uităm și pe ETH, care pe ETH așteptăm să vedem schimbarea și pentru ETH. Ia să vedem. Pentru ETH. Și pe ETH ai avut o zi verde. Interesant și uite cum prețul au și urcat imediat aici. Dacă putem să ne uităm, putem aici net inflow plus 24.000 de ETH. Hai să vedem cine a acumulat acești ETH. Cine? Ia să vedem dacă ne uităm aici. Ia să vedem. Nu a fost BlackRock, a avut 0. Putem să vedem că Fidelity a băgat 20.000 de ETH aici în buzunar, iar ieri a fost un 24.000. Putem să vedem aici că n-am mai avut inflow-uri pozitive de pe data de, cât a fost, 10 aprilie. Deci pe 10 aprilie n-am mai avut inflow-uri pozitive aici.
Vezi, numai minus, aici ai avut pauză, minus 16.000 ai avut pe data de 21 și pe 22 aici 24.000. Vrem să continuăm, să vedem astăzi ce se întâmplă aici. Dar bine, vrei să vezi flow ca aici, uite flow aici, ce ai avut. Dacă ne uităm la 2025, cred că undeva în februarie. Undeva în februarie ai avut aici niște flori foarte, foarte mari. Asta vrei să vezi la ETH și în continuare. Ca să zici, ok, își revine. Totul se reduce acum la instituționali. Asta e. Asta este. Bun. Cine deține? Păi avem aici la BlackRock, dacă ne uităm pe ETH, 1,17 milioane în ETH. Să ne uităm în dolari. Ia să ne uităm în dolari. 4 miliarde aici în dolari, cel puțin asta începe, 4 miliarde în dolari, în total 2,2 miliarde cumpărate față de 37 de miliarde în Bitcoin. Totuși pe plus și aici, ușor. Încep și ăștia să înțeleagă cât de cât de ETH. Momentan au înțeles de Bitcoin. Dar e bine să ne uităm pe flow-urile astea, deoarece cum am avut ieri o zi bună, cum a pompat și prețul ETH și odată. La fel și Bitcoin, cum am avut ieri în flow-uri pozitive, cum am văzut Bitcoin că a pompat regiunile superioare. Bun. Mergem mai departe aici, 1796, vedem dacă s-a mai întâmplat ceva, mă uit imediat, ia să ne uităm. Bun, rapid eliminată din cupă. White House says there will be no unilateral reduction in tariffs against China. Ok. Trump una caldă, una rece. Ne uităm și la obligațiuni imediat la yielduri. Zelensky moving in wrong direction on peace talks. Zelensky momentan nu vrea Zelensky momentan să facă nimic spre pace. Bun, altceva aici nu cred că avem. Bun. Hai să mergem mai departe. Trecem și la altcoinuri imediat trecem și la zona de altcoinuri. Mergem întâi pe commodities. Ce se mai întâmplă aici? Crude oil undeva la minus 1,95. Am înțeles că ceva pare Kazakhstan ar vrea să mai facă ceva petrol, să mai dea drumul la drill, baby drill, și am avut corecția asta de aici. În continuare, asta e probabil în prima fază de 67. Altceva, natural gas e la suport, după ce a atins zonele astea de aici reliefate în sfârșit, e la suport, 3, un pic sub 3, probabil suport vom vedea aici. Grâu corectează, cafeaua urcă aici destul de bine, porumbul corectează și el un pic, nimic fenomenal. Hai să vedem ce fac obligațiunile lui Trump, yieldurile. Ia să ne uităm, TLT-ul urcă un pic, a dat în jos, era mult mai pe plus ultima oară când ne-am uitat la el, era în regiunea asta de aici de 89. US 10-le urcă aici, nu știu că Trump zice una, zice alta, chiar era foarte, foarte bine, era undeva în 4.26, a avut o urcare undeva în 4.39. US 2 aici urcă și el, nu este fenomenal pentru piețe. Hai să ne uităm și la partea de acțiuni și apoi mergem pe ceva analize pe altcoinuri și ieșim. Bun, Tesla, ia să ne uităm aici la earnings calendar. Earnings calendar, vedem ce a raportat Tesla ieri. Imediat ne uităm. Ia să vedem ce o raportat ieri Tesla. Bun, putem să ne uităm aici, cum ziceam, a ratat și revenue, 19,34 versus 21,4 și a ratat și EPS-ul, 0,27 versus 0,42. Nebunie, nu m-am uitat la financials, Bitcoin n-a vândut Tesla, la financials nu m-am uitat să văd la margini și astea cum stă, n-am avut timp, dar arată destul de rău, dacă mă întreb pe mine aici. Și restul putem să vedem că au lovit pe toate. Aerospace, SAP a lovit, toate au lovit, toate în afară de ceavă. Ăsta Lockheed Martin a lovit aici, oricum destul de bun pe partea de război, trebuia să lovească. Majoritatea au lovit, în afară de ăsta. În afară de Tesla, care oricum ne așteptam să nu lovească. Dacă ne uităm aici, totuși biduri, te așteptai să fie în colaps și vezi că nu e. Targetul era ăsta, undeva la 181, dacă ne uităm, pentru Tesla. Undeva la nivelul ăsta, 181-180, n-a putut să meargă. PLTR-ul, gap-ul aproape închis, 106. Așteptați-vă la ceva corecție aici din PLTR, posibil să mai vând ceva.
PLTR. NIO încearcă un bottom din răsputere aici, după cum vedem, mai ales că se înțelege Uniunea Europeană pe mașinile electrice, rămâne de văzut, dar din răsputere încearcă un bottom. Nvidia aici, Nvidia o să mai vând dacă mai vine în 125, nivelul ăsta de aici. Binișor, pare că ar vrea aici un pic mai sus, un pic mai slab decât celelalte, Baba aici a încercat, a închis gap-ul 125, după cum ziceam, și acum apare corectează. E posibil în prima fază să vezi din nou range-ul ăsta de aici înainte de orice urcări, mai ales dacă nu urcă peste 131. Coin, binișor și pentru coin aici, a încercat spre nivelul de 202, dar probabil rejectare și aici. E posibil mâine din nou să fie o zi un pic bearish, având în vedere că e joi. Având în vedere că este joi pe bursa americană. Nasdaq-ul, hai să ne uităm un pic la el și apoi mergem la altul. Nasdaq-ul binișor, Nasdaq-ul bullish doar dacă închide peste 19.000. Regiunea asta de aici e foarte importantă, 19.078. Dacă închide peste range-ul ăsta, da, atunci putem vedea ceva un pic mai bun. Dar după cum Trump face switch în fiecare zi la tarife, netarife, vedem ce se întâmplă mâine. S&P-ul deja corectează aici, era și el bine pe plus, deja corectează din nivelul ăsta 5460, dar totuși ar fi un pic mai sus, 5600 ar fi. MSTR-ul bine, oricum arăta, ne uitam și ieri pe Patreon la analiză, vă reamintesc că aveți în Patreon 25% în prima lună, aveți linkul mai jos. Ziceam că MicroStrategy cumva arată ce se va întâmpla cu Bitcoin și targetul pentru MicroStrategy ar fi undeva la 398 înainte de o corecție care ar face sens cu 98-100.000 pentru Bitcoin, nivelul ăsta de aici. Dar peste nivelul ăsta nu cred că urcă. Ăsta e posibil să fie într-o distribuție aici, în nivelurile astea, vedem. Arată momentan, nu e încă 100%, distribuția ar putea fi dacă arăta așa. Un mic fake all-time high, o întoarcere aici și a făcut Tesla. Și ce face Tesla acum de la MSTR? Vedem. Mai e aici, la momentan în prima fază probabil un pic mai sus MSTR-ul, după cum arată. Aur corectează să fie ăsta topul, vedem, dacă ăsta e topul pe aur, pe gold, trebuie să vezi măcar sub nivelul de 3200, cât e aici, 3238. Dacă ne uităm pe un daily, nu poți să faci caz pentru top mai final până când nu pică sub această zonă. 2961, 2950. A picat sub regiunea asta, ăsta e topul, probabil vei vedea un bounce și apoi probabil mai jos cu timpul aici. VIX-ul ulterior probabil undeva în 23, posibil să mai aibă încă o incursiune înainte să testeze 23 aici, vedem ce mai ce Trump mâine, dacă mai ce ceva, dar ulterior trebuie să închidă gap din 23 și vedem ce se întâmplă după pe VIX, după ce desigur a scos pe mulți din poziții aici, pe aceste week-uri, în regiunea asta 52, se întâmplă de obicei asta, vezi și aici. A venit, bam, bam, și de-abia apoi s-a întors. A făcut un bam și de-abia apoi s-a întors de la 15 aici, în august. Bun, cam atât pe bursă, hai să mergem la altcoin-uri. Înainte de altcoin-uri, vedem dacă au fost ceva super chat-uri, ca să nu mă înjure lumea. Imediat ne uităm. Vă reamintesc, butonul de like îl găsiți jos. Sau de ce părere de Ondo, acum că OM Period Assets e cam out, un hold de la 0.5, nu aș vrea să vând înainte de 5. BlackRock plus Trump sunt bogați. Asta nu înseamnă dacă ei sunt bogați că Ondo vor băga toți banii în Ondo. Ia să ne uităm la Ondo. Ondo, da, bine, având în vedere că Mantra a făcut ce a făcut. A făcut o nefăcută aici. Hai să ne uităm la acest grafic. Mergem pe weekly să ne uităm la el. Din ce în ce mai bine. Din ce în ce mai bine. Probabil va testa 1.1 și ceva aici. 1.19. Dacă ai din 0.5 ești bine aici. Ce aș face eu în locul tău? Mi-aș pune un stop loss sub nivelurile astea 0.5. Ai bine. N-aș fi stresat aici în materie de Ondo. Dacă aș mai fost de acumulare sub zona de 70 ar fi. Sau înapoi spre 50 dacă tu vrei să ții long term. Ai bine. În prima fază probabil va testa spre $1 după cum arată momentan aici. Targetul ar fi înapoi în regiunea asta. 1.15, 1.10. Arată binișor după ce ai făcut acest reversal de aici în regiunea asta peste 91 de cenți, dacă ai putea ține un 90 de cenți la săptămână, 1, 2, 1, 3 ar putea fi un target și pe urmă vedem ce se întâmplă de aici, dar binișor. Binișor. Ajungem la RSI vine un pic la rezistență, dar înainte de asta ai putea vedea un 1 și un pic. Având în vedere că ai o intrare bună, n-aș atinge momentan, arată bine. Arată bine, iar MACD-ul acolo cu ETH și Bitcoin, mai ales spre zona de Bitcoin mai repede acest Ondo. Binișor. Dacă face all-time high, zonele de exit, hai să ne uităm un pic pe ele, unde ar putea să fie.
ai putea avea un 3, ai putea avea un 4-4, ai putea avea un 5 în regiunile astea de aici, adică să facă ce a făcut Mantra în zonele superioare. Nu ies manevrele lui Trump cu bonds, nu prea ies manevrele deloc lui Trump. Imediat ne întoarcem și pe chat. Nu v-am uitat. O poziție mare pe ACH și îl vezi în top 100 în acest bull market. Hai să ne uităm pe ACH și cum a ținut pe această zonă de cădere. ACH USD. Și asta ne va spune. L-am mai analizat pe ăsta ACH. Un grafic interesant, nu știu din ce poziție ai, din ce zonă, că nu mi-ai zis. Adică dacă nu-mi zici zonele, cum aș putea avea o analiză mai coerentă și concretă aici pentru ACH. ACH mi-aș pune niște seluri aici din nou. Mi-aș pune niște seluri în regiunile astea, undeva 7 până în regiunea de 11 în primă fază și apoi dacă face all-time high, de aici nu știu care e entry tău, ca să zic oricum sfaturi financiare nu pot să-ți dau. 0.27 ar fi o zonă, 0.27, 0.21, mi-aș pune niște seluri și aici, în regiunile astea și apoi aș avea 0.43 până 0.59. Și restul, aici aș vinde 70% din poziție, restul de 30% ar lăsa-o pe $1 acolo. Dacă ai nivelurile astea de acumulare de aici, gen 1 cent, hai 2, ok. Poți să te aștepți aici la ceva exit și apoi mai departe. Cum arată? Cât de cât ok, dar pe termen scurt probabil din nou vei corecta nivelurile astea de aici. A ținut binișor ăsta. Chiar de aici din 2020 nu a avut volatilitate mare, adică a ținut într-un fel în zonele de acumulare cât de cât, dar termen scurt pare bearish, îți zic. Dar nu scurt pare bearish, parcă se va întoarce undeva în regiunea de 0.02. Bun. Am văzut asta cu White House, mersi că îmi ziceți pe chat că nu pot să mă împart în 10.000 de lucruri. Iar crește 10 10-year treasury, cineva e stresat. Cine? Nu e nici China, nici Japonia, după cum am zis și eu, după cum a zis și Jerome Powell, sunt niște fonduri de investiții. Niște hedge funduri care sunt stresate, care încearcă cumva să iasă din anumite poziții cu leverage, probabil, pe care le au sau dețin prea mult sau chestii de genul ăsta. Da, deci nu vor fi tarifele reduse unilateral, adică nu toate. Vor fi unele care vor rămâne sus, unele care vor pica, unele care vor rămâne sus, adică o incertitudine peste incertitudine, peste incertitudine, peste incertitudine în continuare de la Donald Duck Trump. Bun. Eu mă duc, că seara bună la toată lumea. Alin, imediat simt și noi, mai stăm 10-15 minute, mai facem niște analize pe altcoinuri. Bun, hai să vedem ce se întâmplă aici pe zona de altcoins. Sunteți pregătiți? Are you ready? Imediat. Bun, hai să ne uităm. Trump aici, după cum vedem, au venit niște buyeri deodată. Desigur că a zis Trump că, domnule, cina cu mine, bla bla bla, până când nu reia nivelul ăsta, că de-aia s-a și oprit spre nivelul de 16, în continuare bearish, probabil va da înapoi de aici. Acest pump înapoi spre zona de 10. Zona de 10 oricum era o zonă sub 10, probabil ceva pumpuri, dar ulterior cred că se va tranzacționa chiar și în 3 aici, îl văd 3, poate chiar mai jos. Bun, SUI, da, SUI nu se lasă deloc. Întrebarea e dacă mai vând aici ceva sau nu. Primul sell pe SUI a fost aici, în 3.2 și a mai fost câteva aici, în regiunea asta 4 și apoi regiunea de 4.8. 3 sell-uri aici, în câte țin minte pentru SUI. Rezistența aici, mare atenție, rezistența aici pentru SUI. Arată bine, da, ți-a pus un pump frumos, da, dar rezistența aici pentru SUI. Acum îmi mențin poziția de 70% rămasă, nu mai vreau să adaug până când nu-l văd $1 sau sub. Dacă nu se duce, nu se duce. Se duce la all-time high, mai vând. Nu e niciun fel de problemă. Aici, ok? Am mai zis, ar mai fi, următoarea zonă ar fi 6, zice că ar mai vinde și peste 5, dar ar fi 6 până în regiunea de 8. Astea ar fi regiunile pentru următorul sell în caz că se duce. Și desigur apoi 10 plus în materie de SUI. Dar arată bine. Cumva asta îți dă un preview la ce ai putea vedea și de la restul aici. Răsai în continuare bine, dar un pic la rezistență. Cred că va găsi ceva corecții în perioada viitoare, dar arată binișor aici. Pump-ul ăsta bun, nici măcar n-ai făcut cross pe MACD, pe weekly. Bine. La nivel de weekly, la fel ca Bitcoin, stă acolo cu el în nivelurile astea. Important să închidă peste 2.79 săptămâna viitoare, să nu se tranzacționeze sub. Adică poate să fie în continuare un fake-out. Am văzut multe fake-out-uri de genul ăsta, nu știu dacă ăsta a mai făcut în trecut sau nu. Pare că nu. Uite aici a făcut un fake-out. Urcase peste 9.21 EMA și apoi s-a dus înapoi în regiunea de 76 și de-abia apoi ți-a început urcarea. E posibil de aici până în 3.2
Asta cred, să vezi corecție din sui. Adică până în 3-2 nivelul ăsta, mare atenție, deoarece ăsta e la un nivel cât a pus săptămâna asta. Săptămâna asta a pus 45%. Deci, atenție. Atenție aici, doar ce vine la o zonă de rezistență. Ai și 200 moving average aici. Ia uite ce frumos. Ia uite ce frumos și cum se pupă regiunea asta. Atenție. Mare atenție la sui, doar ce este la o zonă de rezistență. Weekly, monthly. Monthly bine. Monthly, dacă ar închide măcar peste 26, ar fi destul de ok aici. Putem să vedem că am mai făcut chestii de genul ăsta și apoi ți-a avut all time high. Bine, în continuare la macro. Dacă te uiți la monthly aici, bine în continuare sui. De asta nici nu vând restul poziției momentan. O țin. Hold. Bun, hai să vedem aici mai departe. Dacă mai e ceva. Dacă am mai ratat ceva. Bun. Hai să vedem mai departe. Ce mai e interesant aici? Ceva interesant. Etena are redresare bună. Dacă mă sucea un pic mai jos, mai adăugam. Da, e ok cât am. Nu mă plâng aici la Etena. Etena și la rezistența de la 55 mei, 36 de cenți aici, plus rezistența de la 34, care oricum ziceam că o să o testeze aici regiunea asta. A testat acum din nou de înapoi. Din nou nu pare că poate. Acum, dacă ăsta aici chiar e remontada, vii, ții nivelul ăsta și mergi mai departe. Și atunci da, ai tare de 46, 49, dar nu se schimbă nimic nici acolo, dar abia la 50 de cenți se schimbă și putem vedea all-time high sau 66, 96 și all-time high după. Și asta un pic la zone de rezistență. Să ne uităm la volume aici. Ce ne zic volumele? Volumele nu le zic mare lucru momentan. Ai avut aici un buy, dar aici pare un pic în scădere. Volumele cresc un pic cei drept pe ultimele zile, dar nu suficient. Vrei să vezi volume mai mari un pic. Vrei să vezi volume ca aici. Ok? Ca zona asta de bottom, bam. Vrei să tatonezi regiunea asta de volum. Momentan e o încercare, dar eu zic că va găsi din nou rezistență în nivelurile astea de aici. Între 55 mei care vine în 37 până în 45. Din nou aici rezistență. Poate să fie spre un bottom? Da, am mai zis. Range-ul ăsta de aici. Pentru el mi-am reluat poziția, țineți minte, aici pentru Etena în 36. De cenți. Dacă urcă nivelul ăsta superioare, vedem cât e din portofoliu, dacă mai vând ceva sau nu, dar aș vrea să vând peste all-time high dacă se poate. Bun, Saga, hai să vedem dacă aceste păcănele sunt aproape și ele de ceva. Saga pare că în niciun caz, doar ce s-a listat aici la 004. Pare că nu e. Apare că aici 55 mei care vine în 037, e puterul la 037, puterul la 061, da? Nu cred că aici, chiar dacă ai volume care poate să te ducă până în regiunile superioare, nu cred că poate să ducă mai sus de atât, încă are mult de închis. MPC-ul, o să mai iau o ultimă poziție aici, să delistează de pe KuCoin, din câte țin minte aici pe MPC, poate e bine, având în vedere câte manipulări de preț au fost aici pentru MPC. Vedem, clar că nu vreau să-l țin pe termen lung. O dată ce ajunge spre break-even, probabil voi ce papa la revedere. Sau chiar și pe minus la un moment dat. Dar ce performanță a fost execrabilă aici pentru MPC în portofoliu de risc. Link, bine. Portofoliu de bază în continuare destul de bine, dar și ăsta la rezistență. Îl vedem în zona de 15-5, ar mai putea avea 17. Unde se resetează jocul pentru Link? Unde ne gândim că reacumulare și all-time high? Păi ar fi nivelul ăsta. Ar fi nivelul de 18, ar fi nivelul de 17,6, nivelul ăsta de aici. Peste nivelul ăsta ne putem aștepta pe urmă la all-time high. Cred că îl va face la un moment dat. În timp reacumulează. Dacă te uiți la macro la asta, continuare arată foarte, foarte bine. Reacumulează range-ul ăsta de o lungă perioadă aici. Când vă dați drumul la motoare, se va duce destul de agresiv. Dacă te uiți și la weekly, același lucru. Foarte bine. Foarte, foarte bine. Mă amintește de un Bitcoin din 2018, ceva de genul ăsta, cu o traiectorie de reacumulare aici, apoi all-time high. Bine, la all-time high mențin targeturile și nu vând, până când nu-l văd în zonele superioare, 80-100 pentru Chainlink aici. Bun, îl țin. Diamond Hands, asta a venit nici măcar n-a retestat nivelul de 94, a venit aici până 114, acum la rezistență și ăsta. Un pic aici. Bitcoin pare că arăta bine, dar uite, altcoinurile multe dintre ele sunt la rezistență. Inclusiv AAVE, care are rezistență undeva în 176 aici, la nivel de rezistență. Hai să facem și Arbitrum și ne uităm la Super Chat-uri încă o dată. Arbitrum, ziceam pe Patreon ieri, că probabil va rula 39,40. Asta probabil mai are timp aici de un pic remontat, dar prețul mediu undeva aici, 42 de cenți pentru Arbitrum. Încearcă un bottom, arată și RSI-ul bine, arată și stocasticul bine aici, arată și MACD aproape de cross, binișor. Unde trebuie să fie bottom, mai dacă se pupă, se pupă. Trebuie să urce peste 42, 43, 45. Mergem și la TIA imediat. Bun.
Mai departe. USA MA21 și 9 EMA se apropie de bullish cross, entry pe spot la 0.6, primul sell la $2. Ne uităm și pe el imediat. Ia să ne uităm la EOS, ăsta din 2018. Pompează astea vechiuțe, e 0.66. Bun, și unde este că a intrat fix în 0.66? Ok. Entry pe spot la 66, primul sell la 2. Hai să ne uităm. Păi și stopul unde e? N-ai? Sau stopul probabil sub regiunea asta de aici, de 0.37. La 2, destul de sus, momentan arată binișor, e probabil să mai împingă un pic nivelul ăsta de 0.83. Aici, dacă ne uităm și pe time frame-urile mici, binișor, probabil 0.71. $2, hai să vedem unde vine $2, dacă e o posibilitate aici sau nu. Asta cât de cât aici, remontada, cât de cât bottom, formațiunea de bottom cu ceva volum, cred că ulterior se va tranzacționa 1.27 până în regiunile astea de aici de 2.03, cel mai probabil. Cel mai probabil. Ok? Regiunea asta superioară de 2. Da, întrebarea e cât poți să-l ții. Dacă mai retestează în prima fază nivelurile astea până când probabil vom vedea nivelul ăsta de 1.82. Dar da, ăla e targetul. Arată binișor în continuare și pe weekly RSI. Aici tot ceea ce nu-mi place, stai în frame-urile mai micuțe un pic aici pentru EOS. Da, cred că da, ulterior cred că va veni mai sus. Bun. Mai departe, Majda Danilo, părere despre Filecoin, sul asta investit în el după ce mi-am văzut toate monedele la minus 70%, are vreo șansă să urce peste 9. Hai să ne uităm. 100% în tot portofoliul Filecoin? Why? Bun, și e prețul mediu 9 sau vrei să urce spre 9? Bun. Partea bună, cum ziceam, din nou a făcut bounce de aici, din nivelurile astea în care s-a tranzacționat și în 2019. Da, probabil pe termen scurt va tranzacționa 3, poate va tranzacționa 6 și vedem dacă poate și 9 la un moment dat, dar vrei să vezi mai multe volume aici de la Filecoin. Partea bună e că din nou va urca de aici, cel mai probabil nivelurile astea până în 3.57. Dar de așteptat, dacă ăsta va tranzacționa nivelurile astea de 20, va dura ceva timp, ok? Dacă ăsta e bottom și ăsta e worth it și aici vedem nivelurile de hate destul de mari aici și necredință, va dura ceva ca să-ți ajungă nivelul ăsta. Partea bună că pe termen scurt, da, probabil va urca de aici și RSI și toți indicatorii zic asta. Dar când va urca, cumva încearcă să nu mai 100% în ceva ca Filecoin. SEI și DOT, poate și CRO dacă vrei. Hai să vedem. DOT nu cred că arată diferit față de cum a arătat în ultimul an 2. Adică așa, la fel ca Filecoin, $4. Aici prețul meu mediu 3.7 în nivelul ăsta de aici. A oscilat portofoliul de bază, portofoliul de risc, acum cred că e în risc momentan, având în vedere că am acumulat altele. Între timp, 5 probabil pe prima fază aici, la ostricit aici. Zona asta, anger, depression clar, în regiunea asta. Zona asta de depression, dacă e să ne uităm cum arată. Asta a fost anger și asta e zona extinsă de depression în regiunea asta, care poate să stea o perioadă, dar din nou, cred că ăsta la un moment dat probabil va tranziționa zonele superioare. Binișor și ăsta aici, binișor și ăsta din zonele astea pentru un raliu. Pare că multe altcoin-uri, da, poate să corecteze zonele micro, dar cred că pe termen median gen mai, probabil vor să tranzacționa mai sus aici, adică vor încerca să tranzacționeze mai sus un pic față de zonele astea. Bun. Ce mai fi? TIA. 2.81 pentru TIA, nivelul de 3 măcar să-l reia ca să putem vorbi de ceva bullish. Volumele încă nu sunt acolo, vrei să vezi volume mai mari pe weekly decât vezi acum. Încearcă o formațiune de bottom. Unde o să o vedem? Păi în momentul când ăsta va urca măcar peste 4.2, nivelul ăsta de aici, măcar să-l vezi peste 4.2, hai să ștergem tot de aici, măcar peste nivelul ăsta, de aici, unde vine 21 EMA, care a fost rezistența aici. Cred că în perioada viitoare va rula zonele superioare, după cum arată. RSI-ul bine aici, a avut și Bitcoin, by the way. Divergența bullish se joacă în momentul de față pentru Bitcoin, aproape de cross și aici, pare că sellerii sunt un pic în pierdere aici, în momentul de față, sunt strâmtorați, cred că și ăsta va veni înapoi spre 4 și ceva. Poate chiar mai sus aici, de la TIA în perioada viitoare, după cum arată. Poate chiar un pic mai sus, gen 4-7, poate 5, rămâne de văzut. Ca să-ți confirme un bat, trebuie să-ți urce, să-ți menține target, să-ți menține suport 4 și atunci putem vorbi de zonele superioare aici pentru TIA. Okay. TIA, prețul mediu, nu știu, prin zonele astea pe aici, 4, 5. Trebuie să fac prețul mediu să văd exact pe unde e la TIA.
Bun, Atomul, bine și ăsta, probabil undeva în 5, poate 5.5, poate chiar 6.4 la un moment dat aici pentru el. Dimension, da, uite, Dimension poate să-ți arate aici un bottom, poate să-ți arate pisică. Dimension, deoarece ți-a făcut full retrace de aici și le place ăstora de pe Binance Market Maker să ți-l pompeze. Cât de sus poate să-l pompeze? Poate să-l pompeze până $1? Da, poate într-o săptămână să ți-l pompeze într-un $1, adică nu e mare lucru. Aici $1.3 ar putea. Ai spațiu de manevră aici destul de mare în ceea ce privește acest Dimension de aici din zonele astea. Weekly, da, la fel, ar putea urca. Stocastic, uite cum arată aici. Bam, e gata. E gata, MACD deja ți-a făcut cross de aici. Da, DIB e unul de ținut pe listă aici pentru ceva urcări, probabil, în perioada viitoare. Are spațiu de manevră chiar până în 78-9, ți-ar face un 3x de aici, din range-ul ăsta de jos. Teta din nou într-o zonă de bottom istoric, aici se rețează nivelul 0.57 de 2023, probabil ce să face bounce undeva în 91 cel mai probabil. ARB-ul, da, a fost, ne-am uitat mai devreme la ARB, să ne uităm la Solana, ne interesează poate mai mult această Solana dacă ne uităm un pic. Solana, putem să vedem aici nivelul de 166, nivel important, probabil îl va testa în perioada viitoare, probabil 172. 172 și el destul de important aici, unde vine 200 moving average și aici vedem dacă se întâmplă ceva, dacă găsește rejectare, un pic mai slab decât Bitcoin aici, dar a testat 200 moving average și suport. Bun, ăsta bullish peste 180 all time high, până atunci nu cred în continuare că ăsta poate să urce peste nivelul ăsta, cum nici la ETH nu cred că se tranzacționează, nu știu, spre zonele de peste 2700-2800, nici ăsta nu cred că se va tranzacționa peste 180. Eu va găsi rejectare de acolo. În Solana, din nou, aici poate mai retesează de câteva ori zonele astea înainte de un potențial bottom. A atins target de 94, mai avea un pic până în 87, care era un target de 87-80 ca să fie cât de cât în cărți. Acolo încearcă o distribuție aici, Wyckoff rămâne de văzut pentru Solana. În continuare am Solana pe profit, dacă vine în 180 poate mai vând ceva ca să-mi redresez un pic portofoliul care acum e destul de mult în cash. Ok, bun. E destul de mult în piață, nu în cash. Aș mai vrea ceva cash. Bun. Atât și pentru Solana. Sol ETH aș vrea să mă uit să văd cum stăm. În continuare a făcut aici all-time high, n-a făcut, a urcat un pic, all-time high a fost la 0.093 și acum pare că dă un pic înapoi. În continuare bullish, ca asta să fie bearish și vrei să muți din Solana în ETH, sub zona asta, 0.052-0.054. Aici s-a terminat, pe urmă se duce foarte, foarte jos. Sol BTC, dacă ne uităm, Sol BTC bearish. Probabil să va tranzacționa la fel ca ETH, același traseu va avea 0.068, nivelul ăsta de jos 0.053, bearish aici versus BTC, încă o dată. Fetch, hai să ne uităm la Fetch, zice aici Trifan Cristian, hai să ne uităm la FET USD, imediato, hai să ne uităm, avem nivelul de 0.68. 0.68 aici pentru fetch, nivel de rezistență și apoi mai avem 0.83. Hai să ștergem ce am făcut aici, ștergem și EMA-urile. S-a schimbat ceva? Încă nu, până când nu reia 0.77. Până când nu reia 0.84 nivelul ăsta, uite cum arată. Okay? A venit, ți-a retestat aici nivelul ăsta care nu e un nivel foarte bun de suport. Ăsta ar fi un nivel foarte bun de suport. Cel de aici, 26, ar fi un nivel bun de suport. Ăsta ar fi un nivel bun de suport, 20 de cenți. În continuare se poate. Dacă reia nivelul ăsta, da, e bottom. Dacă reia nivelul ăsta de aici, ok, 0.77-0.86, atunci putem vorbi de bottom pentru ăsta. Până atunci, în continuare, poate să fie doar un bounce și continuare în range-ul ăsta de jos. De aici, de asta nu mă încumet să cumpăr, am prețul mediu bun, 55 de cenți pe ăsta, vreau să cumpăr doar dacă vine aici. Atunci da, doar ce avea o corecție destul de mare. Avea minus 94%, care a mai făcut și în trecut. Acum ai avut doar minus 89%. Nu zic că nu poate să fie și ăsta bottom, dar n-ai momentan aici. Nu zice că e neapărat bottom, numai dacă reiei regiunea aia despre care am vorbit mai devreme, ai stocasticul care cât de cât bine și MACD-ul, da, decent, asta ar putea fluiera un pic ca bottom aici, dar vrei să vezi nivelul ăsta, hai vedem și EMR-urile aici cum stăm, da, tot nivelul ăsta, 84 și atunci putem vorbi de bottom. Avem mai multă claritate săptămâna viitoare, mai multă claritate.
Sperăm să avem altcoin season pe vară. Da, sperăm să avem altcoin season pe vară aici și acum să vedem cumva poziționările aici a market makerilor și apoi pe vară să dea drumul la motoare. Că mulți așteaptă în toamnă, știi ce zic? Și e posibil să fie un pic mai decalat. Acum vedem cum arată și perioada respectivă. Bitcoin aici corectează Bitcoinul. În continuare bine, vedem mâine e o zi un pic bearish istoric, am dat ok Bitcoin aici. Mențin analiza pe care am făcut-o la început de live. A zice cam atât. BTC tocmai a avut un Golden Cross, adică va urma un raliu, n-a mai avut 4 ani un Golden Cross. Nu înseamnă că dacă ai Golden Cross ai la raliu, de obicei market makerii le joacă invers pe astea, când ai Golden Cross corectează, când ai Death Cross urcă, de obicei. Hype. Care sunt șansele în opinia ta ca Aevo să pupe $1? Ia să ne uităm. Aevo și Hype și v-am pupat, domnilor. Bun. Dacă ne uităm la Aevo aici, $1 ar fi 10x. Hai văzut dacă ăștia da tot ce a făcut. Pare că da tot. Ăsta de aici, din 1, s-a dus până în regiunea de 8. Da, probabil pe termen scurt va rula bine. Va rula bine până în regiunea de 26 de cenți, poate cine știe 47, mai sus, mai greu. Dacă rulează până în zona asta de $1, va dura ceva. Doar acest mult seller aici pe parcurs. Ăsta poate să facă ceva de genul ăsta. Ok? Și în 2026 poate să se testeze nivelul ăsta de aici. Sau poate să ducă direct, dar de obicei nu e așa. Ce îmi place e că ai volume. Cineva e interesat aici de Aevo în zonele astea în sfârșit, după ce a picat undeva la minus 98%. Tipic pentru cripto, cel puțin în primul ciclu. Vedem dacă mai vine cu ceva nou. Va depinde dacă mai vine cu ceva nou, dacă mai face ceva. Ce vrei să vezi momentan pentru bottom e asta. Vrei să vezi asta. Cred că poți să te gândești la zona de 1. Îmi zic că poate să se 0.2604, mai sus, mai greu un pic. E-Gold. Hai să ne uităm la E-Gold și Hype. E-Gold. 15. Candela Sima e acolo pe undeva. Momentan n-a atins. Ar fi cea mai frumoasă poveste din istorie. Ca E-Gold să nu atingă Candela Sima de $10 ar fi o poveste. Ar fi o poveste de povestit la nepoți. Dar momentan nu putem vorbi de ea până când nu urcă peste 20-23. Asta e un nivel important. Am înțeles că vor veni cu niște știri în perioada viitoare. Deci așteptați-vă la niște știri. Nu știu, rebranding, tokenomics, habar n-am. Da, probabil va veni ceva din ce am mai urmărit eu pe socials. Bearish atât timp când urcă peste 22.3. Poate să urce chiar în 22.3, după cum arată 21 EME chiar acolo. Bine și ăsta pe termen scurt. Ne uităm la weekly, are spațiu de manevră. Hai să ne uităm și la MACD. MACD-ul și el acolo, aproape, sellerii mai puțini. Aici, RSI-ul poate să ducă. Bine și ăsta, probabil termen scurt, median, în primă fază 17 și apoi poate chiar 20 plus aici. Pentru E-Gold. SEI USD. SEI. 19.5 pentru SEI, nivelul de 22, nivel important. Astea erau nivelurile de buy, dacă mai țineți minte, pentru SEI. Le-a atins, face și bounce de aici. Peste 22, atunci putem vorbi dacă urcă. Nivelul ăsta 33-36 după. Dar arată binișor. Arată binișor și RSI arată bine aici. Continuare și stocasticul vrea continuare aici. Chiar dacă vine o corecție pe termen scurt, cred că ulterior, având în vedere că ăsta, uite, ating 55 EME, cred că ulterior se vor tranzacționa mai sus. Chiar dacă vedem asta, probabil să se vor tranzacționa mai sus, adică dacă vedem un 15. Aici corecție, că Bitcoin corectează joi, vineri. Bun. ZK Sync. ZK, da, am uitat de el. Am uitat de ZK. 0.54, a atins nivelul ăsta de aici de 0.041, am mai luat ceva ZK Sync la 0.041, acum ar putea merge și ăsta până în 0.06, 0.07 ar putea merge nivelul ăsta, cu toate că time frame-urile mici pare corectează aici, vor ceva corecție, să ne uităm. Da, dar pare că îți mențin, să-ți mențină măcar un 0.056 jos și ar fi destul de bine aici pentru asta. Bullish numai dacă reia zona asta de aici. 00811, unde a fost primul meu buy pe asta, pe ZK Sync.
Numai peste regiunea asta, atunci putem vorbi de o remontată reală. Asta, problema cu ele că n-a picat suficient de mult. Ai doar un minus 85% față de altele care luau minus 89, minus 90. Dar la un moment dat cred că va face o remontată destul de puternică Zekesing, înapoi spre all-time high. De asta și adaug la el, chiar dacă are toate problemele astea. La nivel de tech, bine. La nivel de tech, bine, mai au nevoie și să regleze un pic zonele astea de tokenomics. Până în iunie n-au deblocări momentan, au avut doar deblocarea aia forțat, că le-a furat un portofel. Nu știm dacă e pe bune, nu știm dacă a fost manevră, rămâne de văzut. Hype. Hype. Hype, hype, hype. Hype USD. Hai să vedem pe ce-l găsim pe KuCoin. Hype. Hype a avut o reacție bună de aici de sub 10 un pic. Imediat, sub 10 n-a vrut mai jos să ia și Daniel Niță niște hype. Nu a vrut. Aici nu pot să mă ating de el. Nu pot, chiar dacă se duce înapoi spre zona superioare. Dacă ar avea ceva relevanță la nivel de acumulare, ar fi ăsta. Dacă s-ar întoarce spre zonele astea de aici 9, 6, ar fi destul de relevant. Momentan nu sunt convins că este din groapă până când urcă peste 20. Momentan pare că ar vrea să corecteze un pic la 16 nivelul ăsta de aici pentru hype. Dar îl țin sub observație momentan. Îmi place. Minus 75% a avut aici. Ceva ca hype într-un bull poate să performeze extrem de bine. 100 plus 200, adică poate să performeze extrem de bine. Link am făcut mai devreme. Link. Daniel Niță, mai e moderator pe canal, să facem un spam inutil. Mai sunt, dar câteodată intre, câteodată nu. Da, să mai face și spam, așa e. Câteodată. În bear market te părăsește toată lumea. Bun. Unde-s moderatorii? Nu mai sunt. Bun. Mai departe. Un link am făcut mai devreme. Te uiți la reluare, o să ai timestamp mâine. Mâine o să vină timestamp-ul și o să vezi. Bun, mai citesc comentarii de aici. Bun. Trebuie să mai duce SUI la $1. Din punctul meu de vedere, momentan, probabil e la zona de rezistență. Dacă vrei să deții SUI, n-aș aștepta zona de $1. Eu deja dețin, am și vândut. Vreau $1 să-mi reau poziția, dacă e. Tia m-a nerocit, scârbă de monedă. Dacă se duce la $20, pe urmă iar o iubești. Asta e la fel ca pe Trump. Dacă zice ceva bine, bam, imediat. Bun, ce ar mai fi? BIM, da, BIM. Am zis că ieșim, n-am mai ieșit. BIM USD. BIM, nu e asta. BIMX. Pe gaming ăsta are relevanță destul de bună, 007, nivelul ăsta de aici destul de bun, 002, 1 cent probabil pe termen scurt. Volumele bune aici pentru ăsta. Bottom rămâne de văzut, pe ăsta bottom numai dacă urcă peste un cent aici. EGLD ne-am uitat mai devreme. La ETH down, da, ETH down ne-am uitat de mult, așa e. Unde era asta? Aici parcă. ETH down. Arată bine ETH down. Pentru ETH, nu? A urcat din nivelul ăsta de aici. A urcat destul de mult în 001 și acum pare corectează. Pare că se va întoarce de când a început. Din decembrie, 9 decembrie a început să urce ăsta. A urcat destul de bine până în 001. Da, era interesant de văzut ăsta, deoarece a urcat din nou nivelul ăsta. La macro, în continuare, ăsta e bearish, dacă ne uităm de aici. De când a picat foarte, foarte mult. Bine pentru ETH aici, dacă ne uităm la ETHD, la ETH down. Pare că ar vrea înapoi spre regiunile astea de jos, de tot. Bun. ARB, PET s-au făcut. Total 2, total 3 ne-ar interesa pe final. Total 3. Reacție bună peste 780. Vreau să văd weekly-ul. Reacție bună dacă te uiți la total 3, este? Claudiu? Dacă te uiți la total 3, zici că se pregătește acel altcoin season în sfârșit la un moment dat de aici. După ce ai avut zona asta de aici, bam, odată, ai avut zona de reacumulare, ai avut urcarea peste all-time high un pic aici și ai din nou același lucru aici. Pare că din nou se pregătește aici pentru altcoinuri următoarea urcare. Aici totul e exclus în afară de BTC și ETH, asta ca să știți. Bine, îmi place total 3 aici, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 591-600. Îmi place, pare că se reacumulează din nou pentru o urcare la un moment dat aici, în lunile viitoare. Total 2.
Total 2 și ăsta bine aici, atâta timp cât ține nivelul ăsta un pic mai slab decât Total 3, aici e drept, deoarece TH trage în jos, nu? Dar bine, în continuare Total 2, pare 1,26 trilioane urmează. Binișor. Din nou lucrurile arată bine. Oare de data asta iar va veni o știre care va nenoroci piața când lucrurile arată prea bine? Vedem, Bitcoin deja corectează, Ietel pe corecție aici. 4 ore. Care ar fi un suport aici în caz de corecție? 89.900, 88.007. Nivelul ăsta. Bun, cam atât pentru astăzi, domnilor, domnișoarelor, doamnelor. Aveți aici butonul de like dacă vă place. Poate ducem 900, 1000 până când se termină live-ul, că vă pun ceva muzică. Bam, puteți să-l apăsați. Toate linkurile o să vi le pun și în chat aici. Ok, o să vă pun toate linkurile, le puteți găsi aici în chat. Imediat vi le pun pe toate. De la mărci îl găsiți și pe el aici. Găsiți și danielniță.ro, faceți cont pe danielniță.ro. Aveți și Xfiu aici, puteți să-l găsiți. Aveți și discount de 72% la NordVPN. Bam. Acțiunii Toro le găsiți aici în descriere. Imediat vă pun și acest link. Cubic, ne uităm poate data viitoare la el. Și desigur aveți și Discord-ul pe care vi-l pun și pe el în descriere, acolo ne auzim. Mă găsiți și pe Instagram, vă arăt imediat Instagram și desigur pe X, acolo sunt non-stop, trăiesc în matrice. Acolo mă găsiți, non-stop. Bun. 2 secunde. Bun, aici, da? Aici găsiți Real Daniel Niță pe Instagram, 17.000 de urmăritori. Mă găsiți și pe Twitter, vă arăt, Twitter care acum este X pentru cei mai noi. Ok, mă găsiți și aici, la fel Real Daniel Niță, ok? Toate cu bif, dacă primiți mesaje de la mine, în proporție foarte, foarte mare, nu sunt eu, ok? Bun. Dacă nu ne auzim duminică pe live, e posibil să mai fac videouri mai scurte, 10-15 minute dacă se întâmplă ceva fenomenal. Apăsați butonul de subscribe dacă nu sunteți deja și clopoțelul, deoarece e foarte, foarte probabil să mai facem ceva videouri. Dacă nu facem live duminică, ne auzim pe următorul live care e destul de clar, o să fie miercuri și vedem mai multe lucruri până atunci, vedem cum se mai așează piața. Arată bine, dar trebuie cumva să ne ferim de ce mai zice Trump, nu? Până în perioada viitoare, ca să avem măcar o urcare până în FOMC pe 7 mai. Pe urmă în mai, desigur, vom avea live probabil și la șomaj. Vedem ce se întâmplă la șomaj și multe altele. Începem ca de fiecare dată luna mai în forță. Daniel Niță, out, stay safu, much love. CS2 is don't banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
necesar să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation